Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving! The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out! So no way! There ain't so no way! There ain't so no way! There ain't so no way! Oh, da, boom, baby, suntem live, Seară de Cripto, episodul 41 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, manipulare, oare sau nu pe Bitcoin și ETH? Având în vedere că avem în momentul de față cele mai mari volume posibile pentru acest ETF și aici mă refer la Bitcoin, totuși prețul nu urcă. Întrebarea este de ce? Oare fac ceva similar cu ce s-a întâmplat cu aurul și argintul în trecut, după ce s-a aprobat ETF-ul pentru aur, da? Ne putem uita în trecut să vedem, pare destul de similar momentan, deoarece pare că avem volum destul de mare pe ETF și volumul ăla nu este doar de sell, ci volumul este mai mare pe partea de buy, adică mai mulți oameni cumpără acel ETF. Totuși,
Prețul, nimeni, nimic. De ce? O să răspundem la această întrebare și da, din punctul meu de vedere, încearcă din nou aceea schemă de manipulare pe care au făcut-o și în trecut cu aurul. Similar, după ce s-a aprobat ETF-ul pe aur, am văzut aceea schemă. Acum, interesant de văzut dacă o să țină schema asta sau nu. Dacă nu știu ce s-a întâmplat ieri, a început tranzacționarea și pentru ETF-ul, pentru ETH. Ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă acolo. Prețul a reacționat negativ, a mers spre 3600 și apoi bum, în cap. De ce? Cei de la Grayscale din nou au fixat undeva fiola la 2,5% și au avut un outflow de vreo 400 și ceva de milioane din ETF. Și ce să vezi, acel outflow, mare parte dintre ele a fost pe spot. Totuși ETH stă destul de bine, având în vedere flow-ul ăla destul de negativ. De ce? Oamenii ies din acel ETF, doar ce nu vor să plătească 2,5% fee și intră în alte ETF-uri care au, nu știu, 0,13, 0,2, 0,1 ca taxă, nu 2,5 și de asta vedem impact pe preț. În timp ce vorbim noi aici este și Kamala Harris live. Cât credeți că oameni are pe live? 800 de persoane, puteți da search White House, e live în momentul de față Kamala Harris, care este noul candidat pentru președintele Statelor Unite, are 800 de persoane, era ultima oară când m-am uitat pe acel live, cred că au uitat să adauge boții. Acum ați văzut în social media că toată lumea încearcă, face videouri despre ea, da, Kamala, nu Kamala, cum făceau despre asta, despre Biden. E clar că aparatul a început să pompeze bani pe partea aia de Kamala, dar cred că acum, pe Casa Albă, pe YouTube, au uitat să adauge boții, deoarece mare parte dintre ei clar sunt boți, aia pe care vedeți acolo, că se duc și comentează la Joe Biden sau la orice se vorbea despre Joe Biden, au mare parte boți, ok? Că ăștia se folosesc mereu în aceste campanii electorale. Nu zic că Trump nu are și el, dar tot să fii un candidat la prezidențiale și să ai 800 de persoane pe live pe Casa Albă când tu vorbești, Kamala Harris, nu mi se pare prea bine, nu mi se pare. Apropo de Kamala Harris, ci că trebuia să ajungă și la conferința Bitcoin. Deci că a pus întrebări prin online sau prin apropiați ce este acest Bitcoin. Și că a fost invitată să vină și ea acolo. Era destul de aproape, până la urmă a refuzat. Ci că așa spune ea că Bitcoin ăsta e folosit de criminal. Ci că așa se aude. Ci că asta crede ea despre Bitcoin. Da? Și a zis că nu vrea să vină până la urmă. Deci știrea aia de ieri că ar putea să vină era destul de reală. Acum apare că nu mai vine până la urmă și rămâne doar Trump. Și o să vedem ce zice sâmbătă. Multă lume se așteaptă ca Trump să anunțe dacă vine președinte să facă din Bitcoin rezervă, nu știu, națională, rezervă națională de Bitcoin în SUA. Bun, lăsați un comentariu și imediat discutăm despre toate treburile astea, cum se face și manipularea pe Bitcoin prin acest ETF, prin CMU Future și prin spot. Și dacă mai e vreo șansă ca Bitcoin să crească, și da, mai este o șansă ca Bitcoin să crească, dar nu până când se bagă traistele unde trebuie, cel puțin momentan. Bun, mai faci live de la casa, mâine faci live de la Casa Albă, gata, Kamala e în bear market. Da, hai să căutăm aici, fii atent, căutăm acum, în timp ce voi apăsați butonul de like, îl puteți găsi aici, foarte, foarte frumos, dacă vă place acest live, puteți să-l găsiți aici și aduceți foarte, foarte sus acest live. Căutăm aici Kamala, asta e așa, White House, ia să vedem, poate au mai crescut numărul la view-uri, ia să ne uităm. Uite, acum are 1000. Acum are 1000. Deci acum are 1000. Uite, ne putem uita aici. Și dăm așa frumos. Bam. Are 1000 de persoane. 1165. Cred că boții și-au dat seama. Bă, n-am ajuns unde trebuie. Trebuie să mergem peste Kamala. Deci vorbește aici de White House are 2,09 milioane de subscriberi. Și vorbește Kamala, nu? O vedem aici pe ecran. Are 1165. Noi avem de multe ori peste nivelul ăsta de viewer. Nu mai zic toate Statele Unite că vorbește în engleză, că e Kamala, că toate astea. Bă, vă zic eu, au uitat boții, mă. Au uitat boți. Nu mai zic că multe canale de YouTube fac la fel, dar și pe cripto, nu neapărat în România, dar extern, vezi multe live-uri cu 5-6 mii de persoane. Dar unde, mă? Unde sunt toate persoanele alea? Dai seama că mulți își pompează și pe Twitter cifrele, își pompează și pe Instagram, cifrele își pompează și pe YouTube, cifrele pun multe reclame cu videourile lor și tot așa, dar pare că Casa Albă a uitat un pic să facă treaba asta momentan. Facem raid, zice aici Florin. Da, aici cu 577, dacă mergem și noi, facem 1500. Deci dacă mergem și noi aici toți și apăsăm pe butonul ăsta, facem 1500. Vreți să vedem? Îi creștem numerele lui Kamala. Deci fiți atenți aici. Dacă intră toată lumea de pe live și caută ăsta, îi creștem la 1500 lui Kamala imediat. Noi facem raid. Ia să vedem. Dăm un refresh să vedem dacă merge. Dacă urcăm la 1200, probabil merge. Ia să vedem.
Ia, cică vorbește acum. 1181 deja, i-am pus lui Kamal la 50. 50 au intrat imediat să vadă ce zice Kamal aici, deci 50 au venit de la noi 100%. N-are chat, că scriam aici pe chat, adică comentariile turned off aici, le-a închis. Bagă pe like că nu ne face Kamala. Totuși Kamala are 300 de likes. Da, exact, uite, are 338 de likes aici, 1194, fii atent că îi crește. Deci îi aducem lui Kamala. Bă, noi o ridicăm pe Kamala. Deja Kamala devine președinte. E din cauza acestei comunități, deoarece, uite, acum are 1191, mai dai puțin timp că trece de 1200. Imediat cum am început să vorbim despre aia, am adăugat de la 1000, 1205. Fii atent aici, 1205, 1202. Îi pompăm numerele lui Kamala, mă, ești nebun la cap, bun. Îi dăm și like, long squeeze, salutare, are și IQ sub 80, nu merită, 1220, da, vezi? Crește aici, de la noi vine, deci ca să știți, de la noi vine acești view-uri pe care i-are Kamala în momentul de față. Păcat că noi nu putem vota, știi, asta e. Noi nu putem să, încă 4 au mai venit, 1224 aici, creștem numerele lui Kamala, mă. Dăm like sau dislike, nu știu, ce vreți aici. Pentru Kamala pare că are 350, 1225, asta discutăm azi, nu. Discutăm despre manipularea pe Bitcoin și da, este acolo manipularea, având în vedere că volumele, deci Bitcoin a făcut 18 miliarde în volum pe ETF, cel mai mare ETF plecat din istorie, n-a mai plecat niciun ETF atât de puternic cum a plecat cel de Bitcoin. Ce să vezi, aceste 18 miliarde, mare parte sunt pe bai, bă, nu se vede, prețul stă în acest range 50, 55 și regiunea de 70.000 de 4-5 luni de zile, nu face absolut nimic prețul. Întrebarea este ce și o să vă explic un pic cum ar putea fi făcută această manipulare, deoarece ea se întâmplă. Acum, țineți cont că manipularea se întâmplă și când prețul urcă și când prețul scade, ok? Și când prețul merge în lateral câteodată, cum e în momentul de față. Dar vă explic imediat și vă explic de ce încă sunt șanse să vedem Bitcoin spre 100.000 și peste 100.000. Dacă rămâneți aici, discutăm imediat. Discutăm și despre ETF-ul pe ETH, deoarece și ăla s-a lansat, un pic diferit față de ETF-ul pe Bitcoin, unde am avut o urcare mare în primă fază pentru ETF-ul de Bitcoin și pentru prețul Bitcoin. Înainte de ETF am avut o urcare mare. La ETH și n-am avut all-time high, n-am avut chestiile astea, prețul stă în lateral. Asta poate să fie bullish pentru ETH pe termen un pic mai lung, după ce vedem flow-urile. În prima zi am avut 1,1 miliarde. Bitcoin a avut 4,6 miliarde în prima zi de tranzacționare pe ETF. Deci a zice că totuși are acolo un 25-30% cât era așteptat, să zicem, din flow-ul ETF-ului pe Bitcoin din prima zi. Deci nu e rău, e peste așteptarea pieței, totuși prețul nu mișcă. De ce? Pentru că cerere și oferte se întâmplă pe spot, nu pe OTC. Bun, ce se întâmplă cu bursa? Bursa în picaj masiv, am avut cele 7 companii foarte mari în cădere și imediat intrăm tare în subiect și vedem ce se întâmplă și pe bursă. Era, cred că, minus 3% ultima oară în Nasdaq când m-am uitat, deci ceva se întâmplă și acolo. Tesla a avut raportările ieri, au venit cât de cât imparțiale, și lucruri bune și lucruri negative. Piața a aproximat în mare parte că au fost mai multe lucruri negative și Tesla a picat destul de agresiv. Era un minus 7-8% ultima oară când m-am uitat la Tesla. Oricum v-am zis că este într-o regiune de rezistență, să aveți grijă cu Tesla în zona aia. Eu n-am vrut să vând pentru că pentru mine poziția încă este mică și încep să o cresc, adică am luat $150, cum v-am zis, și aștept să văd dacă mai pică sub regiunea sau nu, deoarece vreau să pun o poziție mai mare pe Tesla. Deci nu e un swing pentru mine, adică să iau la 150 să o vând, nu știu, când s-a dus în zona aia de 260-280, ok? Bun, ce s-a întâmplat cu bursa? Răspunsul: nu cumpără PTC-ul pe care sunt obligați să-l achiziționeze. Nu în mare parte, îl cumpără, dar ce să vezi, au și un complice care se numește Coinbase, care le vinde OTC momentan. Adică Coinbase găsesc oameni care vinde către aceste BlackRock, aceste instituții, dar și fonduri OTC, și aceste fonduri în mare parte, vă explic imediat ce fac, shortează Bitcoin și apoi îl vând pe spot, ok? Nu mi se pare nici întâmplare faptul că acum s-a dat drumul pentru acea rambursare, știți, de atunci din 2011-2012 pentru acel exchange care a picat
cumpărat MTGOX, s-a dat drumul la rambursare. Acum încă n-am văzut dacă e selling pressure mare sau nu, momentan pare că nu, plus Germania care a vândut, e ceva acolo având în vedere că hedge fundurile aveau shorturile la niveluri foarte, foarte ridicate, adică foarte mari, istorice chiar. Acum, nu știm dacă shorturile alea câte dintre ele erau hedge, dar știm că aceste hedge funduri, chiar dacă se numesc ele hedge funduri, multe dintre ele numai hedge nu sunt. Bun. Picaj în bursă, trebuie să urcăm pe cripto, sper. Momentan, cripto 66.672 pentru Bitcoin este foarte, foarte bine având în vedere măcelul de pe bursă. Pare că din nou cripto reacționează destul de bine. Bun. Au picat toți viewerii lui Kamala aici, 237, probabil a închis, nu? Probabil a închis stream-ul, că n-au picat atât de agresiv, probabil s-a terminat, nu mai vorbește în momentul de față. Totuși, să fii un candidat la prezidențial din partea democraților și să strângi 1000 și ceva de oameni la Casa Albă pe live, n-a zice, până și Joe cred că strângea 10.000 acolo, că zicea două cuvinte. Bun. Tu ești balena care a dat mega buy, respect maxim. Nu sunt eu balena care a dat mega buy pe You, nu știu, am văzut ceva ciudat astăzi, adică am văzut un dam destul de mare, acolo era minus 38, 40% și pe urmă plus 30%. Asta se întâmplă când capitalizările sunt mici. Când o monedă are capitalizare mică, îți dai seama că se pot întâmpla chestii de genul ăsta. De aceea, risk-reward, adică ai riscul mare, reward-ul mare, ca de fiecare dată pe o monedă de genul ăsta. Bun, dar Kamala vorbește pe o temă electorală. Nu știu ce vorbește acolo, ceva vorbește. Acum nu știu ce vorbește exact. Deci Cramer bullish pe Tesla. Nu e bine dacă este Cramer bullish pe Tesla. Acum multă lume se ia de Cramer că el zice mereu invers. Hai să vă zic adevărul din spatele a ce zice Cramer. Multă lume zice, mamă, este un oracol invers, adică dacă el e bullish pe Tesla, Tesla pică, dacă e bullish pe aia, pică. Acum, el vorbește despre acțiuni în fiecare zi, el cred că de la, nu știu, undeva de la 8 până la 4, de când se deschide bursa până la final, el vorbește numai de acțiuni și e întrebat, bă, ce crezi de acțiunea aia? Ce crezi de acțiunea aia? Ce crezi de acțiunea aia? Ce crezi de aia? Ce crezi de Bitcoin? Ce crezi de Ethereum? Însă că îl întreabă ăștia 50 de întrebări despre acțiuni și cripto pe zi și el trebuie să răspundă și răspunde la toate și îți dai seama că ăștia taie doar momentele alea care se întâmplă invers, că se mai întâmplă și la Cramer să aibă dreptate de multe ori, dar vezi, asta e, online nu te face să crezi că Cramer întotdeauna o dă inversă, știi, deoarece vezi că zice numai de bine de una se întâmplă de rău, numai de rău de una se întâmplă de bine, dar nu e chiar așa, nu e chiar așa, dacă e tot ce a zis el până acum, probabil ar fi un 60-40 că a greșit sau ceva de genul ăsta, dar pe termen lung se echilibrează. El a avut și un hedge fund, adică nu este un nimeni, are studii destul de ridicate, adică el ăsta, Jim Cramer, dacă vezi istoria lui, e cineva, adică e cineva, e foarte greu, mai ales să fii manager de un hedge fund, e nebunie acolo. Cramer e mai mult meme, exact, așa e momentan, dar dacă analizezi, trebuie să înțelegi de ce. Media l-a făcut un meme, el răspunde la 50, pe mine, mă puteți întreba, ce zici de aceste 50 de companii sau aceste 50 de criptomonede? Și o să zic, aia crește, aia scade, aia crește, aia scade. Și dacă vrea cineva, le ia pe toate, zice, uite, aici a zis Daniel Nință greșit, adică s-a întâmplat invers. Și poți să faci un Daniel Nință invers. Sau aici a zis de bine, depinde cine le taie, cum le face și care e view din media pe ce zice persoana respectivă, ok? Bun, salut, hai cu Atomsum $5, ce părere ai? Ar fi o zonă, 2-5 ar fi o zonă cât de cât interesantă. Dacă iese Trump, ne-am ras cu Moldova, spunem paf fraților noștri de peste Prut. Nu neapărat. Acum, asta îți dă seama că Trump o să vină și nu o să dea el pe tavă, nu știu, România sau o să dea pe tavă Moldova sau chiar Ucraina, deoarece arată slăbiciune. Adică tu ca un lider să vii să zici, ia mă, Rusia, ia-o pe toată, e slăbiciune, orice lider ai fi. Îți dai seama că înțelegerea pe care o să vrea să facă cu Putin o să fie una reală. Nu te atingi de aia, ia două teritorii sau whatever, lasă Ucraina în pace, hai să o reconstruim, chestii de genul ăsta, știi? Cel puțin așa o văd. Acum îți dai seama că Putin joacă și el zice, da, Donald, așa facem și formă cine știe, poate atacă dacă e nevoie, știi, atacă Moldova dacă vrea, nu știm ce vrea neapărat, dar ceea ce sunt jocuri de putere. Oricine crede că mamă ține cu România, mamă ține cu nu știu cine,
jocuri de putere. Noi întotdeauna suntem prinși la mijloc și trebuie să ne raportăm la cine ne dă mai mult. Și în momentul de față mai mult ne dă Europa și cu Statele Unite, nu Rusia. Rusia n-are ce să ne dea, n-are. Ea oricum mor de foame ei, ce să ne dea nouă? Adică ce să ne dea Rusia nouă în momentul de față? Zero barată, adică. Trump meme o să rupă. Bună seara Daniel, bună seara comunitate, lăsați un comentariu, să curgă. Cum sunteți pe cripto? Mai aveți vreo răbdare posibilă? Piața ne încearcă la răbdare în momentul de față, având în vedere că hai să ne uităm pe Bitcoin aici. Stă în lateral de cât timp? De cât timp? Asta este întrebarea. Ne uităm aici 66.636. Putem să observăm o mică analiză aici că Bitcoin a picat un pic sub 66.000, regiune foarte importantă. Am mai vorbit de ea și pe live-uri, dar și pe Patreon de această regiune. Am avut câteva fake-out-uri sub range-ul ăsta pe oră. Dacă mergem pe 4 ore arată și mai bine, deoarece n-ai avut o candelă neapărat care a închis atât de agresiv sub regiunea asta. Ai avut o pastă și imediat ai recăpătat zona de 66.000, foarte important. Acum am vrut să mergem în 67.000, rejectare și aici. E destul de clar că momentan încă în lateral. Dar hai să ne uităm de câte luni de zile suntem în range-ul ăsta, că asta e important și ce înseamnă asta, ok? Ce înseamnă asta? Suntem așa, de aici, de când am atins 63.000 în februarie, martie, aprilie, mai, iunie, deja avem 4-5 luni. 5 luni dacă o punem pe asta și a 6. Deci 5-6 luni de lateral. Bitcoin mai face chestii de genul ăsta. Partea bună de aici e că suntem în range-ul ăsta după o urcare. Dacă eram în range-ul ăla după o coborâre, era nasol, deoarece te așteptai la un picaj. Fiind în range-ul ăsta după o urcare, încă sunt șanse pe probabilități în favoarea taurilor. Ok, aici în favoarea taurilor destul de clar. Cât va dura acest lateral rămâne de văzut aici, dar cel mai probabil scenariu pentru Bitcoin e să testeze zonele astea superioare mai devreme sau mai târziu, când aici se va rezolva acest mers în lateral, că suntem aici de 1, 2, 3, 4, 5, asta ar fi a 6-a lună de când am intrat în range-ul ăsta, nu neapărat asta, zicem 5 februarie, nu poți să o pui neapărat, deoarece a plecat de la 42.000 atunci înainte de ETF. Deci asta a fost candela înainte de ETF pe Bitcoin. Hai să vedem candela înainte de ETF pe ETH, care nu arată nici de cum așa, ok? Dacă ne uităm aici, nu arată nici de cum, adică uite aici, asta a fost candela precedentă înainte de ETF și asta a fost candela pe ETF. Ne-am dus până în 2828 și acum stăm mult în lateral aici. Același lucru și pe ETH, atâta timp cât menține aici un 3000 la nivel de monthly, care e important, cât de cât decent încă în favoarea taurilor, deoarece ai avut zona asta de acumulare, ai avut primul breakout și acum stai aici în lateral, ok? Oricum mai dau momentan încă bine, chiar dacă revistezi zonele astea de aici, încă și ia timp în range-ul ăsta. Totuși, nu e la fel. De ce nu este la fel? Păi n-ai avut hype-ul pentru acest ETF pe care l-ai avut pentru Bitcoin, deoarece ăsta este al doilea, ok? Plus, am văzut că mulți Bitcoin maxi de asta sunt bullish în continuare pe ETH. Pe ETH crește hate-ul, pe zi ce trece. Nu face nimic. Solana vine, ETF-urile n-au avut același hype. Vine ăștia la CNBC, e de rău, că nu ne place. Vine Pump sau cum naiba îl cheamă, tot așa, la CNBC sau pe unde vorbește el, că n-are același hype, că nu știu. Bă, hate-ul se strânge pentru ETH, ceea ce nu poate să fie decât de bine din punctul meu de vedere. De ce? Păi, ai două tabere, să zicem așa, de hate. Ai Bitcoin Maxi, care normal sunt hater. Pentru că ce? De ce? V-am mai explicat de ce sunt hater. Acum ai avut doar Bitcoin prima dată. Deci prima dată 2010, 2016, până când a început tranzacțiunea, era doar Bitcoin. Mai aveam un Litecoin acolo, dar nu era prea mare contracandidat așa pentru Bitcoin. A venit ETH, care da, s-a văzut că fură din capitalizarea Bitcoin. A tot furat din capitalizare și de asta Bitcoin poate n-a mai avut o performanță mult prea mare, deoarece a fost și ETH și apoi am avut și alte altcoin, nu știu tot așa. Acum, ca similar, ai avut Bitcoin primul ETF, flux destul de mare, acum vine și ETH după el. Zici că asistăm din nou la momentul ăla din 2016 în care acest ETF de ETH probabil va fura din capitalizarea ETF-ului de Bitcoin, cel puțin așa o văd eu și în mod natural să diversifice, adică gândește ca un om care diversifică și are câteva miliarde, să zicem așa. Ai doar Bitcoin, zic, bă, doar Bitcoin, hai să diversificăm și 10% dacă e în acest ETF, că nu știm dacă Bitcoin poate se întâmplă ceva, poate, hai să diversificăm și în ăsta, nu? Normal, real. De asta zic că o să vedeți la un moment dat, cum ați văzut și în 2016,
mai ales în zonele de bull, dacă Ethereum începe să ruleze, o să vedeți fluxul că iese din ETF-urile de Bitcoin și o să aveți un șoc că ar putea intra în ETF-urile de ETH și atunci să vedeți manie. Adică prima dată am avut că acest ETH performează mai bine în bull market decât Bitcoin, ok, asta pe spot, dar cum ar fi să facă asta și pe ETF în zonele de bull? Că în zonele de bull îți dai seama, risc mare, nu mai stai, ok, Bitcoin, hai să băgăm, scoatem din ăla, băgăm în ăla, că ăla e calul mai important. Dar momentan nu suntem încă în zona aia. Se prefigurează ceva de genul ăsta, da, probabil în câteva luni când va termina Grayscale să vândă. Momentan Grayscale vinde destul de agresiv în continuare ETH și pune presiune similar cum a pus pe Bitcoin, deoarece ăia ies, clar că vor reintra la un moment dat și atunci va fi net pozitiv pentru ETH, dar momentan ies, au outflow din acel ETF de 2,5, că nu ești nebun să ții banii acolo. Okay? Asta zic și eu, mult hate pe ETH, îmi place ce văd, e hate din partea Bitcoin Maxi, e hate din partea Solana Maxi, că și ea dau hate masiv cu flippening-ul, cu toate alea, nu știu ce. Multă lume uită că Solana este inflaționist rău, adică dacă este o ei așa, plus ce mai vine în 2025 cu deblocările alea de la Alameda, FTX și toate cele de acolo, o să fie o presiune mare de vânzare pentru Solana în 2025 și atunci dacă ies și bani de acolo și din nou se îndreaptă spre ETH, ai putea să vezi o perioadă de 6 luni, 7 luni, 8 luni în care o să ai doar un raliu pe ETH și celelalte nu o să performeze atât de bine, inclusiv BTC. Cel puțin așa o văd, ăsta e un play. Acum, se mai poate întâmpla să greșesc și ETH să rămână un Litecoin. Adică să nu facă absolut nimic, cum a făcut Litecoin în ciclul ăla din 2021 când a făcut dublu top. Adică s-a dus în zona aia cât a fost, 200 și ceva, nu mai țin minte. Similar ar putea și ETH să ducă, nu știu, în 4.805.000 și papa ar vrea să nu mai ducă în 10.000. Cu toate că eu cred realist că și ETH și în acest ciclu va atinge 1 trilion capitalizare. Și acolo probabil va fi topul. Când va atinge și ETH și 1 trilion capitalizare, vom vedea un top un pic mai complex pe toată piața și o corecție mai mare. Sau poate ETH să apropie foarte mult de capitalizarea Bitcoin și atunci este un red flag pentru piață în general, că am atins aproape zona de euforie maximă. Momentan încă nu văd momentul ăla, cât stăm aici în lateral, greu de speculat, a zice în iulie bottom, Bitcoin, posibil Ethereum și apoi august, posibil și pentru altcoin, septembrie, octombrie, noiembrie ar trebui să vedem ceva interesant și ceva scântei pozitive pentru cripto. Bun, avem aici un super chat destul de mare de 50 de lire. Pot face o analiză pe TIA. Ionuț Alexandru Cernat, o punem prima. Cu TIA o să începem analizele pe altcoin. Mersi foarte mult pentru acest super chat destul de mare. Bun, Daniel Niță, cât ții piața cripto cu presiune, cu atât explozia va fi mare, principiul împrumutat de fizică care ne aplică perfect. Am avut și eu TIA, am vândut în profit și nu m-am mai atins de el. Cred că și TIA și toate astea vor avea un raliu destul de frumos. Plus ETH și un raliu hăituit rău de tot și EGLD la fel, un raliu care va fi hăituit rău, adică va fi hate pe el. De ce? Se strânge în momentul de față hate-ul pentru ETH și se vede, oamenii renunță, mută în alte monede și tot așa. Când ăsta va începe să ruleze singur, va fi un mare hate, deoarece mare parte din nou s-au mutat în alte părți. Asta îți face piața în general, te face să muți în alte zone. Cum s-a întâmplat? TIA a mers, vă dau un exemplu, TIA a mers foarte bine, de la $2 sau sunt 20, mare parte mutăm din, nu știu, Solana, mutăm din ETH și mutăm în TIA pe la 17, 18, 19, 20 și apoi s-a întors la 6. Așa se poate întâmpla și acum, mai ales mergând spre 2025. Să-ți facă Solana încă un ciclu, poate merge 250-300, rămâne de văzut, și apoi în 2020 să nu mai facă nimic, ci să aibă o corecție mai mare când toată lumea zice gata flippening-ul. Și atunci îți dai seama că când toată lumea zice gata flippening-ul, vine Solana din spate, vin deblocările pe Solana, vine inflația pe Solana, lovitură de cuțit și pe urmă pleacă ETH. Și cel puțin așa o văd. Cred că ETH nu și-a spus ultimul cuvânt. Nu cred că este nou Litecoin. Cu toate că există șanse și acolo, există și probabilitatea aia, dar nu cred momentan, ok? Că Ethereum este noul Litecoin. Are mai multe, nu poți compare ETH cu Litecoin din multe puncte de vedere. Litecoin, un beta test, dacă este așa, pentru Bitcoin, adică nu face mare lucru diferit față de Bitcoin, decât are fiurile un pic mai mici. Ethereum meme season soon, se poate. Când sunt deblocările pe TIA? În octombrie, crezi că apucăm să vedem un all-time high înainte de deblocări, 70% în TIA și mi-e teamă pe termen lung. De ce ți este teamă?
îți este teamă pentru că ai băgat prea mult în ceva în care n-ai înțeles. De asta îți este teamă. Acum, nu știu ce preț mediu ai, dar în momentul în care TIA se apropie de prețul la mediu, poate ești pe plus, habar n-am, n-ar fi trebuit, din punctul meu de vedere, să ai atât de mult în TIA. E destul de clar, adică e destul de clar că tu ți-ai asumat, ți-ai întins plapuma prea mult decât ți era dat să-ți asumi acea plapă, ok? Nu era pentru tine. Tu un colțișor trebuia, atât, un colțișor de plapă și te mulțumeai cu el, nu toată plapă. Ai luat 70% din plapă. Mă, e nasol că toată plapă mai e grea, intră la apă, trebuie să o speri, bă, e greu, știi? Adică e greu, e presiune acolo pe plapă câteodată, știi? Nu poți să o ții așa, mai puțin era mai bine pentru tine, ok? Cred că da, să-ți răspund la întrebare, cred că da. Cred că și TIA avea un rally peste zona de 10, 15, posibil peste 20, mergând spre octombrie, noiembrie. Nu cred că primele deblocări vor avea un impact atât de mare pe cât crede piața pentru TIA. Următoarele e posibil, la primele nu cred. Bun. Preț mediu $7 pentru TIA. Păi ești cam acolo. De ce? Dacă ești cam acolo și deja urcase peste zona aia, îți place să trăiești cu riscul în pat? Sau? Mă, dacă îți place să trăiești cu riscul în pat, trăiești cu riscul în pat, dar ți-l asumi. Adică dacă TIA nu mai ajunge și nu mai face nimic, se întoarce la 3-2, ți l-ai asumat, tată, e riscul tău, mergi cu el mai departe, dormi cu el în pat, nu e niciun fel de problemă, nu? Sau dacă e, taie din poziția aia, tată. Taie din ea, eu așa aș face, adică să-mi reduc riscul dacă e prea mare pentru cât pot să-mi asum. Depinde ce risc ai. Bun. Așa că nici 300 de milioane nu este exagerat. Bun. Sol.d all-time high, Sol high 10.7 până la all-time high. Da, arată bine în continuare Solana. Încă cei care dețin Solana au performat mai bine decât cei care au deținut ETH. Eu le dețin pe amândouă cu procentaj mai mare în ETH, dar destul de clar că trebuia să loc și la Solana. Asta era clar, pentru că vezi, dacă aveam doar ETH, acum asta să mă uitam la Solana cum urcă. De ce urcă Solana și nu ETH? E vorba de capitalizare și e vorba de hype pe care Solana l-a avut, plus că face ceva momentan. Dacă te uiți la tranzacții, te uiți în alte zone, bă, mișcă, e viu, Solana e viu, e în viață, orice ai zice, e în viață, ok? E acolo, are comunitate foarte, foarte bună, e acolo, toate vedetele au venit să-și facă monede pe ăsta. E acolo ceva, știi? Dar capitalizarea e mai mică. Atâta timp cât e mai mică și există această euforie, ea o să performeze mai bine, din perspectiva că poți cu, să zicem, capital mai puțin, să o pompezi mai sus. Față de ETH, că are capitalizare mai mare, e un monstru mai greu, e un dragon până se mișcă, până se întoarce, până aia, nu știu, dar când se întoarce și dă o coadă, îți dai seama că nu-l mai vezi, dar din nou, până se întâmplă asta, durează. De asta e bine să ai cât de cât portofoliu împărțit decent. EGLD când? Cred că și EGLD va avea un raliu de ăsta foarte, foarte hated. Când piața va veni în zona de altcoin season. Fără altcoin season, Gold nu prea poate să performeze. Ne spui și nouă ce small cap-uri ai în portofoliu sau doar pentru membri. Întotdeauna am zis și ce am. Portofoliile pe toate le găsiți pe Patreon, tot. Ai și acțiuni și risc și portofoliu de bază. Adică le puteți găsi acolo pe toate, plus prețurile medii pe care le am. Dar le-am zis de fiecare dată ce dețin și acolo. Acum, mare parte din alea de risc o să vreau să tai anumite poziții ca să-mi consolidez alte poziții. Asta probabil o să se întâmple în perioada viitoare, mai ales am pe radar Worldcoin-ul să-l vând în caz că merge 2.5 zi 3.5, 3.2 probabil o să vând regiunea respectivă sau îmi consolidez altceva, dar ține cont că portofoliul de risc are procentaj din portofoliu total undeva la 4-5%. A fost și mai sus, da, a fost la un moment dat 7%, dar îți dai seama că nu pot să-mi asum risc atât de mare, ok? Plus, în portofoliul de bază, dacă poți să-l observi, am Bitcoin, Ethereum, Solana și cu USDT plus BNB, care deține probabil 80% din portofoliu și restul pe risc, adică pe risc pe monedele chiar și din portofoliu de bază, gen un SUI, o TIA, astea tot așa, 1,8, 2%, 3%, maxim 5%. Asta sunt eu. Eu sunt un investitor de risc mediu, ok? Mediu, a zice. Cam pe acolo, pe undeva, m-aș clasa în momentul de față. Mediu. Acum, că sunt investitori cu risc ridicat sau risc mai scăzut, asta trebuie tu să înțelegi ce tip de investitorie și asta vine, desigur, din experiențele pe care tot le ai în piață.
Bun, se poate ARB la 7-10, zice Claudiu Șerban. Nu cred că are rost să vorbim de targeturi, ci de zone de reacumulare în momentul de față. Vă faceți rău și v-am mai zis asta, n-are rost. Până când Arbitrum nu reia regiunea de 1-2, 1-3 ca suport, n-are rost să vorbești unde se duce, că îți faci speranțe degeaba. Acum îți faci speranțe de o acumulare în regiunea asta între 50 80 de cenți pentru Arbitrum și apoi odată ce îți face zona aia de reacumulare în care cred că este Arbitrum în momentul de față, îți poți face speranțe când rea 1 ca suport, 1, 2, 1, 3, atunci poți să faci speranțe. Dar până atunci gândul tău, ok, unde e zona de reacumulare? Cât aș putea să acumulez în zona asta? Cât îmi dă piața? O lună, 2, 3, cât îmi dă oportunitate în regiunea asta de aici? Bun. La ce preț ajunge e-gold? Caută la mine pe canal e-gold, am făcut multe videouri în trecut, unul chiar acum un an de zile, care încă e destul de relevant. Am zis că cel mai probabil e-gold va merge și va găsi un bottom în regiunea asta între 15 și 20 și un pic de dolari. Ăla era targetul. Am zis că na, se poate și mai jos, dar improbabil de regiunea aia și am zis că probabil o să ai un raliu care o să meargă între 100 și 200 de dolari. Acum depinde foarte, foarte mult și de structura pieței și ce face e-gold mai departe. Dacă trece de zona aia de 200 dolari, ca să fie o zonă foarte grea de trecut, foarte, foarte grea de trecut și în bull market. Bun, am media 0,76 ca mine și eu tot acolo am media, pe mine nu, momentan, uite, de exemplu, eu am media 0,76 pe Arbitrum, ok? Mă gândesc la cât se duce Arbitrum în momentul de față? Nu, mă gândesc la câte monede pot să acumulez aici, ok? În zona asta. Eu mi-am făcut temele, zic zona asta, între 0,507 sau 0,71, mi se pare o zonă cât de decentă de reacumulare pentru Arbitrum. Cât pot să acumulez aici? Zilnic, nu știu, lunar sau odată, câteva buy-uri în regiunea, cât pot să acumulez? Asta e gândul. Când ăla începe să plece, atunci mă gândesc, bă, ce fac? Îi pun stop loss break-even în caz că se întoarce la 0,76, deoarece am 3, 4, 5% din portofoliu, se înduce, de exemplu, peste 1, 2. Apoi, unde aș avea un target? Păi, primul target ar fi 2 dolari, 3 dolari, apoi 4, 5, apoi 6, 7. Mă gândesc pe urmă la zonele de exit, dar până atunci nu are rost. Adică, de ce să mă gândesc la exit? Momentan îmi fac planul pentru zonele de acumulare. E normal, când ești în picaj, îți faci planul pentru zonele de acumulare. În niciun caz de stel. Ok, de zonele de buy, ok, și apoi îți faci planul pentru zonele de exit. Momentan nu suntem la zonele de exit, n-are rost să te gândești la zonele de exit, deoarece poți să durezi o lună, 2, 3, 4 regiunea asta. Și ce faci? Fiecare te trezești, hai Arbitrum, te uiți la portofoliu, hai Arbitrum urcă, hai Arbitrum urcă. Asta o să te deregleze rău de tot. Părerea ta foarte corectă între ARB și eu, care crezi că e mai solid proiect pe termen mediu și lung. Din punctul meu de vedere, Arbitrum ca proiect, ca preț, asta mai bine optimism. Realitatea e realitate. Dacă te uiți la cele două grafice și eu le-am analizat în trecut, am zis, bă, Arbitrum pe fundamente bine. De asta am ales și Arbitrum. Am fost foarte aproape să intru și în optimism la un moment dat cu o parte, nu s-a întâmplat, dar ca preț și structură asta, optimism, stă mult, mult mai bine în momentul de față decât Arbitrum. Bun, de ce 774 pe live și doar 400 de like-uri? 400 de like-uri sunt multe, crede-mă. Sunt foarte, foarte multe. Luptăm aici pentru fiecare like, pentru fiecare vizualizare. Dacă oamenii vin aici, vin desigur pentru informație, nu o să zic nimănui dacă nu îi face proces să apețe butonul de like. Informația o vede aici, e gratuită, stăm aici 3 ore, toate analizele, toată transparența, adică se vede. Dar dacă apreciați, aici aveți buton de like și toate linkurile în descriere, aici jos, ok? Aici le găsiți pe toate, de la Patreon, la website, la XFi, care este sponsorul canalului, la NordVPN, unde aveți desigur discount, și la Bybit, la fel aici aveți promoții, la fel și la eToro și Binance și toate cele le găsiți mai jos, plus Discord-ul, intrați pe Discord, aveți link-ul mai jos, ok? Bun. La ce ne așteptăm după apariția lui Trump la Bitcoin 2024? Păi, acum piața speculează, inclusiv cei de la Fox News speculează, care sunt un canal mare de media din Statele Unite, că Trump ar anunța sâmbătă că dacă el devine președinte, ar face Bitcoin rezervă strategică în SUA, ceea ce ar fi enorm. Acum, eu nu cred că se va întâmpla imediat, chiar dacă el vine președinte. Eu cred că se va întâmpla, minim durează 2-3 ani până când ajungi la nivelul ăla, ok? Minim 2-3 ani din punctul meu de vedere. Deci nu te aștepta ca imediat să se întâmple și imediat prețul să aibă o reacție sustenabilă. Poate să aibă o reacție spre 70.000, 72, poate chiar spre all-time high, dar nu sustenabil. Până când nu se întâmplă, mai greu. Acum, el încă nu e președinte, înțelegi? El poate să zică, ok, nu vindem Bitcoin aia, ca au 12 miliarde sau când ai un Bitcoin. Momentan s-a rău, nu-i vindem. Bă, da, dacă se supără ăștia, cam ala.
care e acum șef, că nu mai e Biden, îți dai seama, el e în alte direcții, în alte zone. Kamala zice, te duci la Bitcoin conferință, hai să vândă SUA niște Bitcoin acum, să vedem ce se întâmplă. Cum ar fi? Adică cum ar fi Kamala să o joace pe asta, știi? Adică s-a dus Trump la conferința Bitcoin. Ia să dăm un telefon, ia să vindem niște Bitcoin pe spot să vedem ce se întâmplă. Da, ar fi o mutare, dar nu știu, nu cred că merge chiar așa. Cu toate că influența există. Acum, Kamala, desigur, este un pion, Biden un pion. Am văzut adevărul din spatele politicii care este un scam. Adică politica globală este un scam. Și poți să-ți dai seama despre asta ce s-a întâmplat în SUA, în cea mai importantă țară din lume. Îl ai pe Biden, președinte. Biden zice, nu mă retrag. Veneam fiecare zi, de 2 luni de zile, nu mă retrag. Toată lumea ar trebui să retragă, plus a început și zvonurile prin partidul lui. A început, nu știu, așa minor cu câțiva senatori că da, domnule Warren a zis ar trebui un pic să retragă că nu ne-a plăcut. Pe urmă a venit și Nancy Pelosi, știm foarte bine când zice Nancy Pelosi ceva s-a terminat treaba, adică nu mai e. Nancy Pelosi cel mai bun trader din lume, când zice ceva, se întâmplă deoarece deep state-ul american, plus serviciile, plus astea, bam, l-au scos, el nici nu cred că știa, adică contul de Twitter, contul de Facebook, toate nu sunt ale lui, ok? Cineva le manageria. S-au dat niște telefoane, ăla probabil dormea, eu probabil dormea, le-a zis la staff că mâine mergem în campanie. Asta a zis la staff cu câteva ore înainte să se retragă. Mâine mergem în campanie. Pe urmă a apărut pe Twitter, nici măcar semnătura lui de mână făcută digital, așa, pe contul lui de Twitter, îmi pare rău, dragi americani, m-am retras. Băi, eu cred că nu știa, înțelegi? Acum îți dai seama că totul este un scam, adică la nivelul ăsta de politică. Dacă aici în SUA lucrurile sunt așa, când el nu controlează nimic, partidul controlează. Acum, partidul controlează? Nu în niciun caz, ci oamenii cu bani din spatele celor care susțin partidele respective. De asta nu poate să ajungă un om simplu, chiar dacă are idei bune, să ajungă președinte. Nu poate, pentru că nu are banii aia, nu-i dă nimeni bani, nu-l susține mediul de afaceri, care mediul de afaceri dă cașcaval. Ați văzut, Elon a zis dau 47 de milioane pentru Trump. Dă direct pentru Trump? Nu. Și a făcut el un fond separat, PAC, cum naiba să numește el acolo, și din fondul ăla cu banii ăia îl susțin pe Trump. Cum? Prin campanii, TikTok-urile alea pe care le vezi, toți youtuberii ăia sunt plătiți, toată media este plătită, toți ăștia sunt plătiți, adică sunt plătiți tot de mediul ăla de afaceri care vor să-și aleagă președintele. Ei vor să-l pună. Băi, al nostru, pe ăsta îl punem, deoarece odată ce ajunge acolo, președintele nostru zice, Tesla, foarte bine, da, tăiem niște subvenții, da, taxe, mai puțin, da, pentru Tesla se face. Sau cealaltă tabără, că de multe ori 2-3 tabere care sunt în jocul ăsta politic, care ambele sunt cotizate de la aia, de sus de acolo, că fără bani nu faci nimic. Nu te ia nimeni la televiziune, nu te bagă nimeni în seamă, nu scrie nimeni un articol despre tine, chiar dacă ai bani. Bă, nu, ok? Nu se întâmplă. Dacă n-ai aparatul în spate, n-ai nici o șansă. Chiar dacă ești super mega popular, nu se poate. Vin cu polurile, știi că cine este în față? Biden sau Trump? Și vezi acolo, Trump în momentul de față, pornă peste 200, nu, Biden este în față, nu știu, astea sunt făcute din pix. Acum ați văzut că Kamala îl conduce pe Trump, am văzut niște de-astea de la, nu știu, din Europa de aici făcute. Cum o să conducă Kamala când are 1000 de persoane pe live? Adică cum să conducă? S-a dat cașcavalul, toate TikTok-urile, toate astea, boții, tot. Algoritmul, pompează. N-ai cum să ajungi acolo. N-ai cum. Și asta și în România, ok? Și în România. E același lucru. E același aparat în care nu putem scăpa. N-ai cum să scapi, de asta e un scam. 100%. Bun, corect. O adresă Patreon. Ce se întâmplă cu RNDR? Își face schimbare de nume. Asta se întâmplă. DXI 107, iar după începe distracția. Ne uităm imediat. Și când apasă butoanele, vezi vijelia. Da, asta e. Deci nu poți. Orice idee ai avea tu, cât de drept ar fi, nu te bagă nimeni în seamă. Vă dau un caz concret. Kennedy mi se pare, eu l-aș vota, mi se pare cel mai bun candidat în momentul de față. Are vreo șansă? Zero.
candidează, ați văzut, independent. N-are nicio șansă. Nicio șansă. De ce? Are vorbe bune, are toate alea. Nu-l cheamă, așa zis, nu mă cheamă nimeni la CNBC, nu mă cheamă nimeni la Fox News, nu vrea să scrie nimeni niciun articol despre mine. Nimic. Dacă nu se cotizează și n-ai acolo oamenii puși, bă, nimeni nu te bagă în seamă. Și vine Kamala. Adică vine Kamala, care are, nu știu, a strâns 250 de milioane de dolari, nu știu, îți dai seama, îți dă peste nas la orice oră, chiar dacă e, îți dai seama, e doar un pion a celorlalți. Adică, na, e mare vrăjeală. Mare vrăjeală. Bun. Amândoi trebuie să injecteze știri posibile despre cripto în perioada următoare. Sunt mulți criptovotanți în SUA. Da, păi ce credeți? Că unul dintre ei, și Trump și astea, le pasă? Păi sunt 50 de milioane, au aflat și ei. Trump a fost primul, desigur că are niște conexiuni mai bune până în lumea asta. Și a zis, bă, cum? Sunt 50 de milioane de oameni în SUA care dețin cripto? Wow, 50, da, uite aici, intră domnule președinte pe Twitter, uite-te, ce acolo, nebunie, frenezie, meme coin-uri, chestii. Toată lumea e împotriva lui Gary Gensler, care e democrat. Uite, acum, dacă ai zice aia despre Bitcoin și ce ar fi bine, îți dai seama, tot pentru voturi. Adică nimeni n-ar fi băgat în seamă spațiul ăsta dacă nu erau atâția oameni acolo. Bun, cred că o să vedem alt season după ce se liniștesc apele după căderea cauzată de tăierea de dobândă. E posibil și asta, niște suport pentru hard, dacă se poate, caut intrări, semn cobor media de entry, poate face imediat analiză. Mai ajunge TIA la $20? Da, din punctul meu de vedere o să ajungă la $20 și peste zona de $20, similar cum am zis și de asta, Solana. Mai ajunge Solana la $30? Am zis da, și peste. Mai ajunge Solana, da, ajunge la și 100 și peste. Așa și la TIA, numai că nu e când vrei tu, e când se epuizează piața. Atunci ajunge la $20. Când ajungi în ultima zonă de epuizare, când nu mai face nimic de 4-5 luni de zile, când îți vine să o scuipi în față pe ecran, că toți, atunci probabil o să se întâmple ceva. Daniel, în următorul ciclu să facem schimb mai mult ETH decât BTC. Zice că e decent să ai în ambele. Totuși Bitcoin încă rămâne regele și asta se observă. Vedem o altă perspectivă momentan? Încă nu. Hai să vedem ce se întâmplă. Aici va fi lupta între ETF-ul Bitcoin și ETH. Dacă vedem flow-urile că încep să depășească cel de Bitcoin, atunci poți să spui întrebarea. Da, flippening-ul e real. Dar până atunci mai avem. Mai vezi retest la 60.000. Momentan nu atât timp cât menține regiunea de 66.000 și 60, da, 66.000 se pare importantă. Sub 66.000 e o posibilitate să retestez măcar 62, dar nu știu neapărat dacă 60. Improbabil momentan. Improbabil. Da, bun, întrebări mai aveți aici sau mergem să ne uităm cum se face manipularea pe Bitcoin, dar numai pe Bitcoin, pe orice chestie care are futures, care are ETF-uri, care are, ăștia lucrează de mult la chestia asta, inclusiv pe acțiuni se fac, inclusiv în diferite zone se fac aceste manipulări. E pustiu pe X, nimeni nu mai întreabă de cripto, plictisare mare, iar va lua prin surprindere. Corect, da, așa e ca întotdeauna, dar da, acum se face, toată lumea întreabă acum, mai ajunge TIA la $20, e ca și cum e tristețea aia, mai ajunge Solana la 100, acolo vrei să fii, știi, când nu e interes, când nimeni vrea să cumpere TIA la 6, la 5, la 4, la 3, acolo vrei să fii în regiunea aia, nu când se întoarce la 20. Când se întoarce la 20, o să întoarcă și ceilalți. TIA la 20, gata, mă, începem acum. TIA se duce la 100, la 200, la 500, la 1000. Și acolo trebuie să zici, ok, fii atent că încep să vând din 50, 40, 30, 60, 90, iau pe toată TIA, iau, fă ce vrei tu cu TIA. Bun. Ce zici de Sănăpad? Face o analiză? Poate da, poate nu. Nu știu. Ce spui de Pepe? Pepe s-a ținut bine, foarte, foarte bine. Pepe Ordinals atunci, zice cineva aici. Are șansa ETH să mai facă 3x de acum. Da, are șansa să facă 3x de acum. Din nivelul ăsta pe care îl vezi, are înseamnă peste 10.000. Eu zic că peste 10.000 e foarte, foarte real. Cumpăr și plâng, am luat a 2000, ar zice CryptoAce. Păi așa e bine, aici asta arată forța, în zonele astea, nu în zonele când piața urcă. Acum e treaba, acum e. Iulie-august este zona în care deja trebuie să te poziționezi. Septembrie, octombrie, noiembrie, cred că o să fie prea târziu, ok? Cred că o să vedeți din nou 2x pe majoritate, dar zice, am pierdut trenul din nou. O să vezi Ethereum la all-time high, am pierdut. În CrowdStrike, părerea a picat destul de mult, poate bine într-o zonă interesantă, a zis că au dat acum $10 la Uber. Pentru ce s-a întâmplat a dat $10.
Bun. Atom, Love of My Life. Am mai întrebat un băiat de CrowdStrike. Da, vine într-o zonă bună, poate ne uităm. Și Tesla a picat destul de mult după earnings-urile de ieri, ne uităm imediat. Sau Daniel... Bun, Ace, mai dă-ne și nouă ceva mălai. De unde? Că mălaiul oricum e în scădere, cred că la toată lumea în momentul de față. Cât deții mai mult, FET sau TETA? În momentul de față, cred că este TETA. Trebuie să mă uit în portofoliu. Cred că este TETA. Mai mult doar ce l-am acumulat o mai lungă perioadă. Crezi că PP poate tăia 2 zerouri? Greu. Bun. Ce se mai întâmplă cu ASI? Momentan absolut nimic. E piața moartă. Nu se mai aude. Orice se întâmplă cu orice, nu are niciun fel de vizibilitate. Toată vizibilitatea este pe ce zice Trump, ce face Trump, ce zice Kamala, pe toată zona asta. Toate algoritmele pompează zona aia, restul e mort. E mortăciune inclusiv pe contentul, să zicem, mai organic ăla de, ați văzut, nu știu, îl vedeți pe influencerii ăștia care mai fac ei, nu știu, o reclamă, mai mănâncă un covric, mai bea o nu știu ceva, inclusiv acolo, nu mai, algoritmul dispare. Singurul care se ține bine este Shelly, desigur, dar pare că și la el au început un pic scăderile, mai ales că este vară și e normal. Bun, nu mai plecați pe opulență la Mamaia și mai luați câte un altcoin și la anul puteți merge la Monaco. Da, mă uitam să le iau la lor mei, mă uitam să le iau în marea stațiune Eforie, nu știu, Mamaia nu m-am uitat, a lor mei câteva zile, știi, mă uitam și intru pe Booking și zic, mă, cât poate să fie, adică cât poate să fie, când văd 4 zile sau 3 nopți, 4 nopți, nu mai știu, 700 de euro. Zic, bă, am greșit? E aici, unde suntem? Ce asta e? E Tenerife? Unde suntem? În Grecia, la 7 stele? Unde? Când văd 4 stele? 4 stele, 700, cred că era 750 de euro. Zic, băi, ești nebun, ce condiții îmi dau ea la 750 de euro, știi? Adică e o manie ce se întâmplă în fața pe litoralul românesc, fără condiții, plaja cum arată, nimic, mamă, 750 de euro, mamă, nu știu, E ciudățenie mare și scriam și astăzi pe Twitter despre inflație. Bă, taxele. De ce nu se scade? De exemplu, inflația. E 16%. Nu știu, în România a fost 16%, dar a fost și în Olanda la un moment dat spre zona asta de 16-14%. De ce la final, bă, nu scade taxa? De ce din taxele, de exemplu, eu fac 10.000 de lei să-mi scadă prima dată inflația din aia 10.000 de lei și apoi să-mi o taxeze, nu? Că e normal. Cine face inflația? O fac eu inflația? Nu, mare parte o face guvernul. Mare parte din inflație o face guvernul. Și asta e pădat. Dacă ei o fac, de ce să o plătesc eu? Băi, eu plătesc oricum tot. Noi plătim tot. Aia nu mai să ia. Bă, dar și inflația pe care o faceți voi și aia, de ce n-am scoate inflația din ecuație și atunci și guvernul ar zice, mai puțin bani la buget, e strâmtorat un pic, hai să nu mai avem politici monetare atât de proaste și să muncim și noi, tată, nu? Că pe urmă nu mai vine banul la ciolan, să nu mai luăm mic 6, nu știu ce, stând degeaba, nu mai vine, trebuie să facem ceva, să ducem inflația la 2, unde ar trebui să fie, cu o inflație bună de 2-3%. La 100 reală și ar trebui să fie. Dar orice peste zona este furt din banul public, este furt din munca ta. Și mulți zic, mamă, muncesc, fac bani mulți, fac mai mulți bani decât anul trecut, nu știu ce. De unde? Că inflația crește anual. Și tu crezi că faci mai mulți bani, puterea de cumpărare scade și de fapt faci aceiași bani și ești prins în aceeași roată în fiecare an. Doar ce te mănâncă și te mănâncă inflația, te mănâncă taxele, în fiecare an mai adaugă o taxă, tot așa. De ce nu o scadem pe asta? Asta e o întrebare legitimă, bă, de ce nu o scadem? Adică care? Și că acum sunt mecanisme că să ia în considerare inflația când taxele, unde? Nu s-a luat niciodată. De la an, bă, taxele cresc, nu scad. Adică unde? Zi-mi tu un an în care zici, mamă, s-au tăiat taxele, cum mai crescut taxele, mă, anul ăsta. Unde? Bun, 700 de euro, all inclusive, 7 noți cu flight tickets inclusive. Da, 700 de euro, 750 de euro la 4 stele, zic. Bă, unde să crede ăștia? Ce? Ceva? Dubai, Tenerife, Ibiza? Unde iau bilete, știi? Bun, dacă statul tot poate crește banii din Pix, de ce mai există impozite? Sau care mai este rostul să mai pui impozite că tu poți să crești fiatul cum vrei?
Păi Matei, Marius, ei nu pot să crească în teorie fiatul cât vor. Că dacă o să-l crească cât vor, dacă știi puțină economie, inflația o să fie ca în Brazilia, Argentina, Venezuela la 7000% și atunci o să distrugă toată societatea. Deci nu poate să facă asta. Ce fac ei e un furt mai mic care nu se vede pentru că ei măresc salariile, măresc pensiile, măresc astea. Adică îți dau iluzia că tu faci mai mulți bani, adică îți dau o iluzie, ca să nu facă inflația aia pe care o vezi, adică să sprinteze mulți bani, ca să nu mai plătești tu taxe, zic, bă, hai să trăim și noi, ăștia oricum dau bani, nu e niciun fel de vreo, ei oricum dau bani, îi mințim un pic că le mărim pensiile, salariile și toate astea, fac mai mulți bani, bă, și tot nouă ni dau. Și da, și mai muncești și pentru noi în continuare, nu e niciun fel de vreo, așa când e inflația la cer, nu știu ce, nu mai vrea nimeni să muncească, uite ce se întâmplă în Argentina, uite ce acolo, adică, na, e gândită de elită, e gândită de elită, ți-a așa, îți dă puțin câte puțin la coaste, puțin câte puțin nu simți, faci 70 de ani și când faci 70 de ani ți-ai dat seama, stai că vine pensia, uite ce pensie am luat și eu, 2000 de lei și ea 2000 de lei pe care tu îți dai seama din banii tăi, ai plătit în taxe ca să-ți vină în pensie, aia 2000 de lei trebuiau să fie de fapt 10.000 de lei dacă excluzi inflația din ultimii 50 de ani sau mult mai mult și zici, mamă, câți bani am făcut, stau bine la pensie la 70 de ani, nu? Deci, na. Bun, ești curajos să zici ce zici. De ce? Sunt chestii normale pe care oamenii cred că le știu deja. Nu e nimic neștiut. Adică e ceva neștiut sau e ceva ce am zis greșit? În niciun caz. Mi se par chestii reale. De ce le zic? Pentru că această generație acum, asta Gen Z, pare că e ceva ciudat, nu? Multora din generația Gen Z li se pare, e ceva ciudat. Nu știu, cu societatea, cu oamenii, e ciudat, cu corporațiile, e ceva ciudat. Pare că e prima generație care s-a trezit acolo. Ok, s-a trezit, e ceva în creierul lor, zic, de ce să muncesc atâta pe asta, nu știu ce, de la 9 la 5, nu știu ce. Și la noi, dar la noi mai puțin procentaj din generația noastră milenială s-a trezit la acest fapt. Ok, cu inflația, cu toate astea, și s-au mai trezit. Ce n-au ei? N-au direcția, ei s-au trezit, pur și simplu au avut internetul. Internetul le-a dat această libertate și au început să-și pună întrebări, că așa încep să-și pui întrebări. Dar de ce aia? Dar de ce aia? Ăștia generația asta sunt prima, să zicem așa, care ceva la ei încreiera și zic, de ce trebuie să muncesc eu atât pentru asta, pentru aia, pentru aia? Și vezi că mulți nu mai vor, adică vor, dă încolo de societate, nu mai vreau să fac parte din societatea asta de doi. E prima, știi, care are acolo, dar n-au direcție. De ce n-au direcție? Pentru că încearcă să-i controleze cu social media în momentul de față ca să n-aibă direcție. Adică iau acolo în gândirea lor. Există ceva, că ceva nu e ok. Adică nu e ok ce se întâmplă. Că elita din nou profită de ei și de noi și de părinți și de toată lumea. Dar îi adorme prin social media. Asta e, le dă circ și pâine de data asta. Nu mai le dă până televizor, ci le dă până social media circ și pâine. Ok? De asta dacă aveți copii, încercați să educați despre ce înseamnă banii, despre ce înseamnă inflație, despre valoarea lor. Care e valoarea banului? Care e? Valoarea pe care o dai tu și a timpului tău pe care vrei să-l petreci undeva. Asta e în mare parte, în rest este doar o hârtie, ok? Important e să înțelegi ce sunt de fapt banii, cum merg ei, cum merg investițiile, cum ar trebui să-ți poziționezi banii, cum ar trebui să muncești ca asta să fie bine și generațiile viitoare să aibă o idee cât de cât mai bună despre ce se întâmplă, ok? De asta. Bun. Costa London, UK, care este soluția? Vină tu cu o idee, nici pe aici nu am ajuns la concluzie viabilă. Bun, sau Daniel, am băgat o sumă mare în portă și sunt minus 100, crezi că este bine să aștept sau mai mult bani în altceva, exemplu Aevo sau Etena? Păi te muți din Portal în Aevo și Atena, adică te muți din lac în puț în mare parte, adică tu crezi că Aevo și Etena vor performa atât de diferit față de Portal? Poate un pic mai bine, să zicem așa. Poate un pic mai bine, dar ambele sunt în aceeași situație, adică ambele au picat destul de mult. Etena stă un pic mai bine, ok? Stă un pic mai bine. Dacă alegi să muți din alea care ești minus 80%, muți în ceva în care, vrei să adaugi. Asta e important. Și nu e sfat financiar. Dacă vrei să muți din una care e minus 50%, nu e greșit. Poți să muți și eu mai fac. Sunt minus 50 pe aia, ok, dă-o naiba. Dar mut în una pe care eu vreau să mai adaug. Adică nu mut în una dacă pică și aia, zic, mut în alta. Și mut în alta și apoi, dispărul naiba banii, că minus 80% acolo, minus 80% acolo, minus 80% s-au dus, nu mai e.
Ce părere ai despre faptul că în România vor să implementeze un CNP fiscal pentru comenzile online? Da, vor să reducă această fraudă care se face, da, deoarece vor să aibă mai mulți bani la buget, deoarece nu mai au bani. Și acum sunt două, fie intră tare în ăștia care fac evaziune fiscală, ok? Și ați văzut că se mai întâmplă chestii, mai la un shop online, nu știu, era acum o vedetă, văzusem ceva, nu mai știu cum o cheamă, nu știu dacă era Bianca Drăgușanu sau ceva, care lua niște genți de-astea ieftine cu 10 euro și le vendea cu 200 de euro, ceva pe acolo, nu știu, făcea, nu n-a plătit nici taxe, adică fie fac astea, să duc peste ăștia, fie măresc taxele. Taxele deja l-au mărit, bani nu mai sunt la buget, nu mai poate să, adică le-a ajuns la gâtul oamenilor din România. Ce taxe mai îmi dai? 18% inflație, tax, da, pleacă mă de aici, pleacă acasă. Fii ca la moromete cu funcirea. N-am, tată, de unde să-ți dau? Adică nu mai am să-ți plătesc taxe. Și pot să duc peste ăia acum, care crede că fac evaziune fiscală. Să duc peste ăia și asta, ok? Încearcă să eriteze evaziune fiscală și tot să fie controlată de ei. Am vreo 3-4k euro, ce altcoi mi-ai recomanda? Mulțumesc pentru răspuns. Dă un share unui link de al maestrului Kiyosaki să ajute comunitatea cu investiții. Da, Kiyosaki e de la oricine lucruri bune, are și lucruri bune Kiyosaki, are niște concepte destul de bune despre investiții, chestii, dar acum să dai seama că a trecut vremea lui, nu mai e, acum el e cu vină cea mai mare criză din istorie în fiecare an, adică lasă-o, tată, că nu mai merge așa. Am luat Solana la 100, aș vinde-o acum să iau monezi gen TIA, RNDR, ENA. Ce zici? Păi depinde de ce risc vrei să-ți asumi. Solana performează bine și știm foarte bine că monedele și investițiile care performează bine cel mai probabil vor continua să performeze bine și celelalte care nu performează bine vor continua să performeze prost, ok? Asta e istoria, că mai sunt câteva care unele mustui în aia și merge în aia. Nu aș recomanda să muți tot din una care e un cal câștigător într-un cal pierzător. De ce ai vrea, știi, să muți într-un cal pierzător? Să muți o parte, poți, să mai ți asumi niște risc și depinde cum arată portofoliul. Știi că zicea de silver înainte să urce, da? Și acum e cu aur, silver și nu știu ce. Hai să vorbim un pic despre cum se poate face o manipulare de preț în momentul de față pe acest ETF. Și o să desenăm aici ceva în Paint ca de fiecare dată. Că da, se pot face și imediat vă arăt cum se pot face. Aici, bun. Acum ne putem uita aici, ETF-urile net flow, putem să vedem că în creștere masivă de multe luni de zile, numai pozitiv, uite de aici. Pozitiv, după ce ai avut outflow-uri aici, ok? În iulie, bombă, tat. Bombă cu ce asta aici, numai inflow-uri. Bă, nu se vede, uite prețul. Uite prețul aici, ok? Nu se vede, nu e, adică pur și simplu. Dacă erau flow-urile astea, câteva miliarde bune, la capitalizarea Bitcoin de 1 trilion, îți dai seama că asta deja trebuia să fie pe aici. Adică trebuia să fie deja în regiunea asta. Întrebarea este, de ce nu este? Cu toate flow-urile astea pozitive, de ce stă în lateral și cum se întâmplă acest lucru, având în vedere faptul că Bitcoin e cu supply limitat și toate chestiile astea? Răspunsul se află mult în trecut, după ce s-a aprobat ETF-ul pe aur în 2003, la fel a avut o urcare și apoi aurul a stat în lateral o lungă perioadă, inclusiv acum. Băncile, fondurile de investiții, instituțiile îl manipulează și asta e o chestie, puteți căuta, aur price manipulation sau ce vrei tu, nu mai stau să vă arăt. O fac ăștia de mulți ani de zile, inclusiv JP Morgan, și-a luat amenzi mari pentru manipularea prețului aurului în ultimii 10 ani. Deci în ultimii 10 ani l-au nenorocit. Pur și simplu l-au nenorocit prețul aurului, n-a putut. Acum a scos capul după ce i-a avertizat un pic cu amenziile astea. Știi, fără amenzi nu prea. Acum cu Bitcoin e un pic mai greu, deoarece e destul de transparent, dar momentan pare că le merge, ok? Pare că le merge. Și am scris eu aici pe Twitter. Deci țineți minte flow-urile astea, flow-uri. Mam, aici nebunie, miliarde de flow-uri aici băgate. Miliarde, flow-uri pozitive, ok, miliard. Acum, prețul n-a făcut nimic. Hai să mergem la mine pe Twitter, că am scris ieri ceva aici, imediat vă desenez cum se întâmplă. Acum îți dai seama că nu e neapărat 100%, așa, n-ai neapărat cum să dovedești 100%, dar având în vedere că prețul nu urcă, clar ceva e putred în Danemarca. Clar, adică nu există, poți să-mi zici tu ce mi-ai zice, flow-urile pozitive, Bitcoin, nimeni, nimic. E clar că există o manipulare acolo. Dar hai să vedem unde am scris aici.
ETF-urile pe Bitcoin anul acesta au mai mult inflow, 18 miliarde, decât QQQ, adică e incredibil. Și totuși prețul nu mișcă, începe să fie destul de clar că se întâmplă asta. Fondurile încearcă să manipuleze prețul în același mod cum au făcut cu aurul și argintul. Cumpără OTC. Ok, deci cumpără, nu neapărat ETF, cumpără future, whatever, dar mare parte pot face asta și cu ETF. Pe Coinbase nu trebuie imediat, Coinbase are deja în trustul ăla în fondul lor, poate să dea și OTC din Bitcoinul respectiv. Ok, cumpără, shortează CME Futures și vând spot. Asta e. Și repetă. Deci cumpără OTC, shortează CME Futures și vând spot. Și repetă. Adică cumpără OTC, nu impactează prețul, ok? Nici cred că are rost să mai desenez. Deci cumpără OTC. Ce înseamnă OTC? Over the counter. Adică se duce la Coinbase, bă, vreau să cumpăr 2 miliarde în Bitcoin. Ai să-mi dai? Da, uite, există cineva care vrea să vândă 2 miliarde în Bitcoin și dă să face un contract. Nu se întâmplă nimic pe spot, nimic. Face un contract, da, există cineva care vrea să vândă 2 miliarde. Poate chiar noi, Coinbase, avem deja. Bine, perfect. Dacă aveți, vă dau 2 miliarde, bam. Acum, ce fac mai departe? Se duc, da, după ce cumpără OTC aici, n-au impactat prețul. Shortează CME Futures, se duc pe CME și shortează, pur și simplu, mai pun 2 miliarde short. Vindem, adică vinde short, da, pun short și apoi vând spot, unde impactează prețul, înțelegi? Impactează prețul. Aici n-au impactat prețul, cumpără OTC, aici au impactat prețul. Dacă ne vedem aici, vedem CFTC CME Bitcoin Leverage Funds Net Total Combined New Record Short. Asta era aici la început de iunie. Deci erau shorții la un record mondial. Acum e și o parte aici. Se poate ca mare parte să fie hedge, dar nu știi neapărat, deoarece astea sunt hedge funduri. Acum, hedge fundurile astea știm foarte bine că multe dintre ele numai hedge-uri nu sunt. Și s-a întâmplat cu Roaring Kitty, care a lichidat câteva hedge funduri, care fix asta făceau. Shortau GME, o shortau, cumpărau OTC, vindeau, bam, shortau și făceau bani. Pur și simplu făceau bani, printau bani, pur și simplu printau bani, ok? Bun, vreau să vedem aici că pare că ceva similar să încearcă. Asta au făcut și cu aurul. Același lucru a făcut și cu aurul. Cu aurul a reușit, deoarece n-ai un audit prea mare cu aurul. Adică nu știi, multe contracte, multe chestii. E un pic diferit. Nu poți să-l trecuiești pe blockchain. N-ai, un pic mai greu. Cu Bitcoin o să un pic mai ușor. Cu Bitcoin o să fie un pic mai greu, deoarece mai vezi niște chestii pe on-chain. Dar e destul de clar în momentul de față că o manipulare există în momentul de față. Din perspectiva fondurilor, instituțiilor, toate astea. Aștia fac chestia asta. Țin prețul aici, ok? Țin prețul aici. Acum, există și o parte bună. Există, de ce? Stă aici. Păi zona asta de 72 de lichiditate, zona asta de jos de 55.000 alta de lichiditate și o țin aici. Bam. Ping-pong și ei fac bani exact după principiul pe care vi l-am arătat mai devreme, ok? Exact pe principiul pe care vi l-am arătat mai devreme. Cumpără OTC, prețul pe urmă lasă se duce aici, vând spot, se duce prețul înapoi, deja o shortare regiunea asta, fac bani. Asta fac, dar nu numai cu Bitcoin, și cu alte instrumente financiare decât lumea și pământul, asta fac. Au banii, poate să manipuleze ce piață vor ei, ok? Și în sus și în jos. Acum, probabil la un moment dat în timp, că aici nu e doar o instituție, două, trei, sunt mai multe. Sunt și state, guverne în momentul de față care văd acțiunea asta de preț. De aici e clar că nu mai e retail versus retail, nu mai e nici măcar balenă versus balenă. Și în momentul de față, ce se întâmplă aici pe Bitcoin e destul de clar, e instituție versus instituție, guvern versus guvern. Și la un moment dat cred că o să fie greu, deoarece, spre deosebire de aur, există interes și pe spot pentru Bitcoin, ok? E un pic mai greu. Până acum le-a mers, dar cred că la un moment dat, la fel, vom avea un short squeeze aici mare, făcut la un moment dat de alte instituții, de guverne, dar și de alte entități, companii și alte chestii, care, îți dai seama, acel Bitcoin OTC nu va mai fi la un moment dat. Acum mai e. Ok, pare că mai e. Păi la un moment dat nu va mai fi, pur și simplu. Nu o să mai fie. Că îl vând ăștia, că nu, că îl iau, că îl fac, că îl drag, nu știu ce. Păi la un moment dat nu mai e. ETF-urile scot Bitcoin de pe piață, păi nu mai e. Adică nu mai e. La un moment dat nu o să mai fie. Și atunci dacă ai un cumpărător mic acolo, nici nu trebuie să fie unul mare. Rachet. De asta zic, nu e încă pierdut. Chiar dacă încearcă manipularea asta, s-a mai întâmplat în trecut să încerce și pe alte chestii
și nu le-a reușit, v-am zis, sunt și vede acum acțiunea asta, nu vede doar instituția asta care încearcă, toată piața vede această acțiune de aici și înțelege mai mult ce se întâmplă, ok? Și atunci ai putea să ai un short squeeze foarte mare. Când va ieși Bitcoin din range-ul ăsta, țineți-vă bine, ok? Țineți-vă bine că se va duce rachet, din punctul meu de vedere va fi în sus, ok? După cum arată. Price action-ul și tot ce se întâmplă aici va fi cel mai probabil. Nu cred că poate să facă pe termen lung ce a făcut cu aurul. Poate să-l facă pe o lună, 2, 3, 4, 5, ceea ce le-a reușit până acum, se poate observa destul de clar. Nu cred că poate să o ducă mai mult de câteva luni de zile, deoarece, există demand inclusiv pe spot pentru Bitcoin, ceea ce pentru aur, cine naiba face demand pe spot pentru aur? Bun. Bun. Da, are supply finit Bitcoin, corect. Numai că are supply finit, dar poți să ai și audit la el. La aur nu știi. La aur nu știi. Adică poți să ai așa o idee. Poți să ai o idee că e atât de mult aur, da? Mai minează aia nu știu de unde, mai găsesc niște aur nu știu până ce zonă, Roșia Montană, adică scot aur de peste tot, îl scot de peste tot, știi? Adică nu știi, n-ai un supply atât de limitat cât ai la Bitcoin, unde știi exact că este 21 de milioane. Și te ajută asta pentru Bitcoin plus claritatea din blockchain, te ajută mult mai mult față de aur în care nu știi neapărat care e flow-ul. Okay? De asta nu cred că o să le meargă, dar momentan le merge și au făcut ceva bani aici, se poate observa destul de clar că au făcut bani pe zona asta de aici. Acum, multă lume zice că asta se întâmplă pentru retail. Nu. Ok? Manipularea asta în niciun caz nu se întâmplă pentru retail. Aici am mai vorbit. Este instituție guvern versus guvern, maxim balenă versus balenă aici. Maxim. Retail-ul oricum e puțin din tranzacționare. Cred că 5-10% pe cripto, un pic mai mult decât pe piețele tradiționale. Pe piețele tradiționale 5%. Nu retail-ul e neapărat ce vor ei să atace. Nu, neapărat între ei, tot între ei. Tot între ei lupta la nivel un pic mai mare. Nu retail-ul. Retail-ul e puțin. Retail-ul n-are capitalul ăla pe care îl crezi tu că îl are. N-are. Bun. Salut, sunt la început cu airdrop-urile și am o întrebare. Am primit 8 saga la airdrop, la dat claim, dar nu mi-apar în portofel ce trebuie să fac. Ar fi trebuit să apară deja în portofel. Cred că dacă le-ai dat claim la airdrop, cred că mai durează câteva zile până când. Una e să dai claim, una e să se distribuie. Cred că vineri, din câte țin minte, durează până să distribuie, ok? Bun, totuși volumul pe spot este destul de mic, corect, pentru că acum ai mai multe chestii, instrumente financiare aici, în afară de Bitcoin Spot. Și am zis mai devreme care sunt alea, future și cu ETF-ul respectiv, care mănâncă din acest volum pe care îl vedem aici pe spot. Dar nu e nevoie acum de un volum prea mare. Nu e nevoie de un volum prea mare aici, deoarece ai mai multe zone în care poți să acumulezi Bitcoin, prin mai multe instrumente prin care poți să acumulezi Bitcoin în momentul de față. Dar de asta zic, e în prima fază, am văzut că și la aur în prima fază, dacă ne uităm aici, gold, ai avut un raliu prima dată și putem să ne uităm la aur, 2003, e clar că la aur lucrurile au mers un pic mai încet aici, din perspectiva faptului, dacă ne uităm în 2003, din perspectiva faptului că aici nu era internet și au mers un pic mai încet. 2003, nu mai țin minte în ce zonă, pe aici probabil pe undeva prin regiunea s-a aprobat TF, a avut primul raliu și apoi a avut același tip de corecție pe care poate o vedem în momentul de față pe în 2004. Aici apoi totuși mai departe ai avut urcări, se poate observa. Totuși a durat din 2003 până în 2011, adică multă vreme până când ți-a atins topul și apoi a stat în lateral, dar asta va păți și Bitcoin. Nu cred că ne aflăm aici, ok? Nu cred că ne aflăm aici, în regiunea asta, în care să vezi din 2011 până în 2020, adică vreo 90 ani de zile, nimic. Cred că mai repede ne-am aflat pe aici, prin zona asta, cu o ultimă urcare. Asta a fost raliul instituțional pentru aur, asta ca să înțeleagă. Asta a fost raliul instituțional pentru aur. Aici multe manipulări de sigur 2008 pe care vedem în regiunea asta, dar overall a ieșit bine pentru aur aici. Acum poți mai faci caz că aurul poate a crescut mai puțin decât Bitcoin, având în vedere că n-a prin zona aia digitală, dar totuși puteți să vezi, în 70 aceeași traiectorie a avut și aurul în regiunea asta, același bear market, dar un pic mai mult, termen mai lung, deoarece aici capitalul nu se mișcă atât de rapid cât se mișcă în epoca asta. A zice că ne paște ceva de genul ăsta și da, apoi între 5 și poate mai mult de ceva de genul ăsta.
ok? Pe Bitcoin. Văd ceva de genul ăsta, adică văd ceva de genul ăsta aici au fost amendate multe bănci, instituții care au manipulat prețul aurului, inclusiv aici, în regiunea asta. Vreodată când aurul încerca să facă all-time high, era nenorocit, îi dădea în cap fondurile, băncile, tot, îi dădea în cap. Aici au fost amendate pentru treaba asta, cred că inclusiv JP Morgan a făcut treaba. Și acum pare că aurul, în sfârșit, după atâta timp, îți încearcă aici un raliu. Nici pe ăsta nu neapărat nu poți să-l ții, vezi? Tot supply cât de cât limitat. E greu să manipulezi pe termen lung lucrurile cu supply limitat. Pe termen scurt poate să-ți iasă. În cazul aurului s-au pus mai multe entități la manipulare, nu una, două. Aici și-au manipulat prețul ca să stea din 2011 până aici în 2020 fără all-time high pe aur. Nu mai zic perioada asta. Din 79 am stat aici până în regiunea 2006. Foarte mult. Dar ne paște ceva de genul ăsta, destul de clar și pe Bitcoin aici, dar nu cred că suntem acolo. Cred că încă ce e mai bun pentru Bitcoin urmează, dar cam o să fie ultima urcare agresivă, adică asta de aici pentru Bitcoin, pe termen median, adică dacă vezi Bitcoin în 10 ani, probabil dacă o să fie mai sus, adică dacă Bitcoin face acum, se duce aici, nivelul ăsta face, nu știu, 100-200 de mii, regiunea asta de aici, și apoi coboară regiunea asta de sub 100 și stai aici 5, 6, 7 ani, pe urmă da, cred că va mai avea un raliu peste zona de 200 de mii, în 7, 8, 9 ani, habar n-am, pe regiunea asta 500, 600 de mii, poate și 1 milion la un moment dat în timp, dar asta va dura, adică va fi din ce în ce mai lung. Dar partea bună e că încă există speranță aici. Încă sunt bullish pe BTC. Încă sunt bullish pe ETH. Încă n-am văzut mutările reale pe zona asta de bull market și ele cel mai probabil vor veni în următoarele luni de aici. Nu știu cât or să mai aibă șanse de a manipula zona asta. Plus, mai sunt și alte chestii aici. Acel Bitcoin nu se cumpără, plus ai văzut că a vândut Germania vreo 20% din cât deține pe spot. Au vândut pe spot. Vezi acum MTGOX care ar putea aduce, am montat n-ai, dar ar putea aduce ceva presiune de vânzare pentru spot. Încă n-ai ieșit neapărat din range-ul ăla, dar fondurile văzând această oportunitate în care Germania ți-a vândut, în care vine MTGOX, în care prețul este suprimat, aici nu puteau să nu facă mutarea asta acum, deoarece mirosea prea bine. Bun. Duminica a fost prezent la un moment dat, a băgat Microsoft Gen AI în Bing. Bun, hai să vedem ce face și bursa. Hai să intrăm pe bursa aici. Dacă vă place conținutul, 694 de like-uri, poate ducem la măcar 1000 aici, că stăm deja o oră și 15 minute, 695 aici. Și aici aveți toate linkurile necesare. Tot le găsiți aici, și Instagram-ul și toate astea le găsiți aici, ok? Bun. Hai să mergem să vedem ce se întâmplă pe S&P și apoi mergem și pe Crypto Overview. Bun, hai să ne uităm aici. Deci cam așa arată în momentul de față S&P 500, așa arată bursa, toată bursa. Microsoft aici, 3,56, de fapt asta e toată bursa, pe tot. Pe partea de software, toată partea de communication, consumer, tot. Vedem aici un overview masiv. Nvidia minus 4,8, 116, Microsoft aici minus 3,56, Apple minus 3%. Păi cred că nu mai azi câte trilioane? S-a scos 1 trilion? Bă, cred că s-a scos peste 1 trilion azi din bursa americană. După cum arată. Cred că capitalizarea Bitcoin s-a dus azi. Păi uite aici, Google, Apple, Microsoft, Nvidia, toate astea sunt capitalizări de 3 trilioane. 3% aici, 3% aici, 4% aici. În regiunea asta, Amazon aici, da. Cred că da. Tesla minus 10%, o vedem 220 aici. Măcel pe bursă. Între timp, ce să vezi, Bitcoin nu este măcelărit. Și vezi, vă ziceam să nu intrați în acea teorie că dacă pică bursa, pică și cripto. Nu neapărat. Sau în acea teorie că dacă pică Bitcoin, pică și altcoin-urile. Nu neapărat. Și asta vă arată, ce se întâmplă azi pe bursă, că nu e chiar așa. Lucrurile nu merg chiar așa. Vezi aici bursa măcelărită, ar fi foarte frumos să iasă banii din astea. Mie mi-ar plăcea. Asta arăta lucruri pozitive și să iasă să intre în companiile mai mici. Pare că vedem și ne uităm imediat și pe alte zone aici, dar pare că mai e ceva verde pe aici, totuși overall roșu, inclusiv partea de financials, aici stăm destul de rău, dar ar fi frumos să iasă banii din astea, vrei să vezi.
cum ar fi să iasă banii din meme-coin-uri sau din Bitcoin, ok, și să intre în altcoin-uri. Asta și aici, vrei să iasă banii din astea, deoarece mult prea multe capitalizări și apoi să-ți pompeze astea mici. Și mai probabil asta se va întâmpla și am mai văzut și în ciclurile precedente similar. Acum miroase a top, miroase. Ce s-ar putea întâmpla aici pe bursă ar fi să vezi un mic top local pe astea, pe care le vedem aici, Google, Microsoft, Amazon. Să vezi un raliu pe astea mici și v-am mai explicat că asta prevăd că se va întâmpla acum vreo lună de zile, ok? Și ar fi un scenariu bun. Să vezi un raliu pe astea mici, apoi după ce astea mici rulează și ele mandatul lui Trump, nu știu, până în mai-iunie, să vezi din nou că iese capitalul din alea mici și le pompează pe ultima blow of top pe astea mari. Și atunci, papa, la revedere. Chiar că s-a pus pirostria pentru bursa americană, deoarece faci un blow top. Așa vrei să vezi și la Bitcoin. Vrei să vezi Bitcoin 75, 80, 90, 100 de mii. Vrei să vezi Ethereum all-time high. Vrei să vezi că ies banii din Bitcoin la un moment dat, că poate ieși și din ETH sau nu. Nu neapărat, nu trebuie să iasă din ETH. Poate vrei să iasă din Solana, din meme-coin-uri, din lichiditatea asta care s-a strâns în altă parte și apoi să se mute pe zona de altcoin-uri și apoi să vezi și altcoin season-ul și apoi din nou după ce vezi altcoin season să vezi un picaj mare, minus 40-50% pentru altcoin-uri, Bitcoin din nou și Ethereum să pompeze spre noi highs 150.000, 160.000, să termine ciclul acolo, ok? Cam astea sunt dinamicile de obicei. Asta cred că arată rău pentru majoritatea, dar din punctul meu de vedere ar putea fi un început bun pentru capitalizările mici. Hai să vedem cum arată acum. Aici ne uităm la ETF-uri, ne uităm și la ETF-urile de ETH și imediat. Dar hai să ne uităm la ARK, 46 aici la ARK. ARK n-are o zi bună. Ai fi vrut să vezi invers, adică dacă ieșeau banii din alea și intrau în astea mici, ARK trebuia să urce. Momentan pare că nu, ies banii din toate momentan, în același ritm, cel puțin asta ți arată piața. Ăsta pare spre un bottom aici, dar momentan n-a putut să spargă regiunea mare de 48 aici în iulie. A retestat regiunea asta și n-a putut să spargă. Să vedem cum arată weekly-ul totuși. Weekly-ul încă bine, încă potențial de bottom aici, dar n-ar fi exclus să mai vezi încă o dată retest în regiunea asta până când ăsta îți reacumulează regiunea asta de aici. Am tot acumulat range-ul ăsta pentru ARK de aici și avea niște zone de sell 71-90, dar pare că nu. Adică momentan nu. Ai avut această teorie săptămâna trecută, când ai avut aici la fel, s-a vândut din cei 7-8, cele 8 companii magnifici, cum vrei să-i zici, așa, s-a vândut și ai avut urcarea asta, dar astăzi, săptămâna asta, pare că nu e aceeași dinamică, pare că nu momentan aceeași dinamică. Hai să vedem ETF-urile de Bitcoin cum arată, hai să vedem iBit-ul și apoi mergem și la cele de Ethereum aici. Să nu intre banii din Big Tech, să intre în TLT, că pe DXY văd urcare. Hai să ne uităm și imediat, ne uităm și pe DXY. Bun, dacă ne uităm aici la iBit sau în iBit, pentru 37,99 pentru iBit la rezistență, destul de clar, dar bine, adică încă bine, atât timp cât menține 35, aici fiind nivelul cel mai probabil de 63.000 pentru Bitcoin și imediat mergem și la analiză pe Bitcoin după. Oră și 20 de minute aici, mai stăm, mai avem timp, dar încă arată bine, iBit-ul arată bine aici, ar fi nasolul sub 37. Hai să mergem și pe ETF-urile de ETH, să vă cum le găsiți și pe astea. Roșu astăzi, spre deosebire de Bitcoin care stă bine, toate pe roșu. Cea mai importantă, desigur, este ETHA, printre cele mai importante, cea de la BlackRock și arată așa. Știm foarte bine ce s-a întâmplat cu ETF-ul de Bitcoin, care a avut o corecție de 25% de la listare. Dacă s-ar întâmpla asta, ai avea o corecție sub $20 aici pentru ETHA, pentru iShares Ethereum Trust, ok? Și pare că ai selling pressure aici. Altceva mai important decât ETHA, ce am putea vedea? Fidelity, nu neapărat. 21 Shares de la ARK arată mult mai bearish aici. Bitwise-ul, da, Bitwise-ul e interesant. Acum poți să urmărești pe Arkham, ok? Dacă intri la ei pe Twitter și pe site, poți să urmărești flow-urile în timp real. Plus că au legat și NS-ul, care ține de ETH, au legat la Arkham, ceea ce e destul de bine și la Bitwise, ok? Și de asta ai avut o creștere pe NS zilele trecute, ceea ce îți dă transparență, asta vrei să vezi. Printre primele ETF-uri reale pe care poți să le vezi în on-chain. Nu s-a mai întâmplat asta niciodată, ok? Niciodată. Deci asta e o premieră, cel puțin pentru ETH aici. Bun. Mersi Smoke Black. Știu că ești mereu aici. Much love.
Zice aici Smoke Like, nu uitați să rupeți butonul de like dacă vreți. Nu știu, dar am impresia că Kamala o să câștige alegerile în SUA. Numai dacă este manipulare mare și se încearcă desigur manipularea respectivă. Trump conduce clar. Acum îți dai seama că media, toate astea o să fie pro-Kamala. În mare parte dintre media, ce nu-l înghit pe Trump ăsta. Nu zic că Trump e un sfânt în niciun caz. Adică, na, tot acolo, tot elită, tot aceeași chestie, dar un pic mai diferită față de Kamala. Deci, na, de asta o să fie împință Kamala de algoritm de tot aparat. Nimic nu este real. Trăim într-o matrice. AE sau semi-matrice. Semi-matrice, dar totuși trebuie să facem cât putem de bine aici, în zona asta. Nu știu dacă ăsta ar spune, dar e știre de acum 2 ore pe Watcher Guru că nu va vorbi. Am zis la început că nu va vorbi. Da, nu va vorbi. Nu va vorbi. Chiar Cică are o idee proastă despre Bitcoin, că e folosit de criminali. Așa a zis. Acum nu știu dacă a zis sau nu, ci că e pe surse. Da, am văzut și intrăm imediat. iShow Speed este în cripto, zice aici Buri. Bravo lui. Băiatul ăla a spart matricea cumva. Nu știu, câteodată mă gândesc, bă, oare există time travel? Adică poți să călătorești oare în trecut? Nu știu, câteodată uitându-mă la anumite persoane care au ajuns sus în societate, te-ai gândi că ceva acolo scârție. iShow Speed este una dintre acele persoane. Au mai fost și altele în trecut. Ăla care punea sare. Cum îi zice, mă? Nu mai știu. Bustret. Nu mai știu. Bun. Azi e sânge și pe aur, nu crede, ceva ciudat, cu banii din Big Tech. Da, s-au speriat ceva, e sezonul de earnings, după ce ai avut earnings-urile un pic scârție, un pic pe Tesla acolo, mult probabil s-ar panica de ceva. Da, Mr. Beast președinte. Bun, noi vedem aici, ne întoarcem la treaba noastră, ne întoarcem la treaba noastră, dacă dăm pe ETHW, n-arată bine. N-arată bine. Bitcoin arată bine, ETH n-arată bine, are selling pressure aici. Bitcoin are stat deoarece are mai mare lichiditate. ETH nu prea are așa mare. Hai să ne uităm acum pe tot overview pe cripto. E foarte cald până și în Olanda astăzi. Curg apele pe live-ul ăsta. Curg apele. Bun. Hai să ne uităm aici. Începem top 100 ne uităm. Avem așa astăzi în top 100 ENA 0.48 frumos. Peste 0.5 am putea vorbi la ENA, s-a luat deja pachet aici. Am putea vorbi de un subsol pe ENA în zona de 0.35. Dacă era 0.5 ca suport, ar putea fi real un potențial subsol în zona aia. Am explicat ce este ENA, ce face ENA și într-o piață bullish ar performa extrem de bine. Într-o piață bearish, probabil performanța ar fi slabă. PITH 9,2, e 0,36 pentru PITH, binișor, dar trebuie să era 0,4 ca suport, ca să pot să mă entuziasmez ceva de la el. Am ceva pachet în portofoliu de risc, la fel ca ENA în portofoliu de risc, ambele. Arweave, aș mai vrea să vând dacă vine în 38,40, am în portofoliu de bază, profit deja destul pe el, luat în zona de 6, am vând 38, mai am, aș mai vrea să vând. BIM, un pic sub zona mea de entry, îl ținem acolo, poate mai adaug ceva în 0,015, vedem, dar rămâne în portofoliu de bază. De bază, momentan, pentru BIM. Floki, 2,9 aici pe urcare, nu se lasă, da, bine, încă 334, se menține raliul ăsta destul de frumos. Excesul scoate un pic colții, SUI nu se regăsește 0,8 aici, trebuie să mențină neapărat 0,6 suportul ăla, poate să încerce o reacumulare aici pe un termen median, la fel ca Arbitrum. La fel ca Arbitrum. Floki am zis, TET aici se ține bine tetuța. Fiind monedă vechi, se ține bine aici. Stă mereu acolo gaineri în zona asta de bear. Vezi un plus 5, un plus 6, un plus 7 de la TETA. Binișor, arată cât de cât forță față de altele nivelul ăsta de aici. XRP-ul la fel, interesant 0,62, dar a avut o performanță slabă în ultima perioadă asta mult în lateral. Notul aici încă menține 0,01 în cent. Sub 0,01 ar putea fi niște zone interesante pentru not. Peste 0,1 un pic riscant. Goldul 34 se menține 32. Sub 32 probabil se întoarce spre 22, 25 și regiunea se menține 32 ca suport. Să rea suport, apoi 38,40 și apoi putem vorbi. Solana nu se lasă 180 extrem de bine. N-am mai vândut, aș vrea să vând 250-300 plus pentru Solana aici. Cam mai ar fi zona. Bun, hai să mergem un pic în 101-200.
Avem așa, SATS undeva la 17,9, Super aici 12,2, JTO la fel pentru Solana se mișcă bine aici în continuare ăsta, 0, Layer 0 și ăsta binișor momentan, cu toate că pare un pic bearish. Ne-am uitat ieri, cred că la macro Mega Market Update-ul de pe Patreon de 3 ore live, ne-am uitat la el cât de cât decent. Sunt câteva pe care le-am pe radar, una dintre ele este ZK. Clar, 0,70 și pe asta o am pe radar pentru ceva poziții, nu neapărat termen lung, dar ceva poziții decente dintr-un potențial bottom de swing, să zicem așa, pe un risc cât de cât acolo. Dacă ne uităm la ZK aici, acum vă zic lista pe care o am și prețurile pe care le-aș vrea, ok? Bun, pentru asta. ZK, de exemplu, da, m-ar interesa dacă ar veni înapoi în 12 măcar, sau hai măcar sub 15. În range-ul ăsta de aici cumva, și aici m-ar interesa în 0,9. Aș vrea să fac o poziție aici pentru ZK. Riscul clar e sub regiunea de 8 cenți aici pentru ăsta. Dacă pică sub 8 cenți, nu e un minim și apoi mai jos se duce spre 0. Dar asta ar fi, aș vrea să fac build-up la o poziție aici pentru ca ulterior să am zona asta ca și target. Similar ca SUI din data trecută, țineți minte că la fel au urcat, corecție și apoi au urcat sub zona de $1. E posibil și ăsta aici să-l vezi la $1. Când? Nu știu, probabil va găsi un button spre august, cel puțin asta aș observa aici, și apoi am putea vedea urcare aici. Din zona asta, că aș prinde un preț mediu între 12 și 9, ar fi excelent pentru a rula regiunea asta, adică riscul ar fi bun. Deci asta să zicem, cât de cât m-ar interesa, una dintre monedele care m-ar interesa din perspectiva asta de poziționare swing, nu neapărat să o țin pe termen. Deci zic că e pe listă acolo pentru un potențial swing la un moment dat pe portofoliu fără leverage, adică pur și simplu să cumpăr zona respectivă. Aia ar fi relevantă și mai am câteva, dacă stați aici vă mai are câteva care ar putea veni în câteva zone interesante în perioada viitoare. Ok, deci zic că este una dintre acele momente pe care o am pe radar. Clar, cealaltă a fost ENA și v-am arătat-o. ENA aici. Ok. ENA, s-a luat pachet pe ENA, am vorbit mult de ENA și de range-ul ăsta pe ENA, s-a luat pachet aici în 35, poziție anunțată. Vă reamintesc, tot ce cumpăr, vând, tranzacționez, se anunță patron în timp real, adică imediat. Și hai să ne uităm aici, când am anunțat aici pe ENA, ok? Deci ăsta, imediat ne uităm, dar ăsta, ENA, m-ar interesa zona asta, între 49 și regiunea de 0,35, să-mi fixez aici niște zone, să zicem așa, de swing reală. Momentan arată binișor, n-aș băga mâna în foc, până când urcă peste 51 de cenți, n-a zice că a ieșit ca să evadeze spre regiunea de, nu știu, 0,75, 1 și ceva. Cam asta ar fi zona de swing din nou și aici m-aș gândi din nou la ENA să dau ceva afară. Dar dacă s-ar mai întoarce aici, poate aș mai încerca între 0,36 și 0,29 să-mi pun, deoarece riscul știu. Adică de asta îmi plac monedele de genul ăsta, ce știu riscul. Adică riscul e că dacă ăla pică sub 27-25, probabil tai poziția sau dacă mai vreau eu mai adaug ceva la ea. Okay. Bun, hai să vedem aici unde am luat ENA. Și Axelar a fost un play. Ne uităm și la Axelar imediat. Asta tot portofoliul de risc. Bun, imediat. Unde e? Cred că aici. Bun, da. Perfect. Am adăugat TENA, ok. ENA aici la 0,3576. 0,3576 și Axelar în 0,47 plus SUI am mutat aici 0,59. Prețul de mediu pe SUI cred că e undeva în 0,88 momentan, rămâne de văzut, plus la BIM am mai adăugat, astea sunt ultimele. Momentan n-am mai făcut o mișcare, dar probabil o să mai fac pe zona de portofoliu de risc să-mi consolidez ceva poziții, mai ales cele care sunt pe minus, aș vrea pe unele dintre ele să le consolidez în altceva. Okay. Bun, 0,47 pe ENA. Un alt play aici, ENA ar fi. Deci am zic că ENA, două play-uri și mai am câteva la care mă gândesc. Zic că încă nu. Ar mai fi poate ceva interesant.
cum îi zice, am uitat, tot așa, un layer 2 care s-a listat, Starknet, STRK. STRK ar putea, dar asta nu mă atrage de mult ca celelalte și vă zic imediat de ce. Bun. Diferența dintre cele două ar fi un play și aici, ok? Ar fi un play și aici, dar nu-l văd momentan. Ar fi un play și aici, din zona asta pe Starknet, dar nu aici. Diferența dintre cele două ar fi că ZK ar putea veni spre zona aia cât de cât de suport, Etena deja era prin regiunea asta pe aici, știam riscul. Aici unde e riscul tău? Păi riscul tău e de-abia aici. De-abia în 0.19 e riscul tău. Prețul e undeva la 0.56. Mă interesează aici? Nu. Dar, aș vrea, dacă ăsta vine cât mai aproape de regiunea asta, aș vrea poate 25 de cenți până în regiunea de 18, aș vrea să-mi iau și o poziție aici. Nu termen lung swing, același lucru, tot portofoliul de risc cel mai probabil, ca în momentul când faci ceva de genul ăsta să e papa la revedere. Okay? Dar am mai văzut mutări de genul ăsta și în bull marketul precedent, în care am avut la fel zone de minus 97, 98% și apoi urcări destul de frumos. Okay? Deci ăsta încă ceva care țin pe radar, dar nu acum. Ăsta e posibil, la fel ca ZK, același lucru să-ți atingă un bottom în august, aici. Și l-am pe radar pentru august. Dar până atunci am răbdare, nu plec nicăieri, ok? Nu plec nicăieri aici. Bun. Încă unul a fost Axelarul, care m-a interesat și s-a luat deja pachet. Dacă ne uităm la Axelar aici, s-a luat deja pachet pe Axelar. Așa, vedem dacă se încarcă și ăsta e graficul. Nu. Excel USD. Ne uităm pe cripto. Și apoi facem super chat-ul, primul. Ethereum sub 3400. 3400. Bun, Axelarul, da, s-a luat pachet aici, în nivelul ăsta, pentru Axelar. Arată că ai un bottom aici? Nu neapărat. Ăsta ar fi bun încă o dată, ceva pachet, dacă vine aici, pentru a mări un pic poziția pentru Axelar. Ok? De aici. Prima dată regiunea de 0.49. Ăsta și soarele meu, că l-am urmărit de aici, a plecat, a fugit. A fugit, dar am avut reacția bună să nu urmăresc așa ceva, ok? Aici, adică să nu intru aici, în regiunile astea. Aici cât de cât decent, plus pachetul s-ar putea mări aici, în ce se întoarce spre regiunea asta din 2023, undeva în 40-31 de cenți. Încă bearish atât timp când nu rea 93 de cenți ca sport, dar mai ales ar fi important nivelul ăsta de 80 de cenți pentru el. Până atunci nu. Dar nu, și ăsta ar putea fi un play, mai ales dacă în august se întoarce aici. Ok, nivelul ăsta. Acum, știu că am avut un super chat mare și imediat ne uităm de 50. Cred că era Tia, imediat să-mi amintesc. Mulțumim Bobby pentru super chate. Tia, da. Noi începem pe Tia, aici, Tia USD. Îmi cer scuze dacă a durat prea mult până am ajuns la Tia. Hai să analizăm Tia, fără emoții, fără nimic, fără absolut nimic decât grafice. Tia aici e o posibilitate să meargă mai jos, da. Asta a fost o posibilitate. Urcare spre nivelul ăsta. Nivelul ăsta e cheie, 7.6. Țineți-l pe radar mergând înainte. V-am explicat cum se fac bottom-urile pe aceste monede de cele mai multe ori. Aici 9.21 metri. Să mergem pe weekly ca să mai explic o dată pe ele. Ne uităm aici frumos. Putem să vedem 9 EMA 21 care vine în nivelul ăsta. Acum astea vrei să coboare. Vrei să vezi Tia că se întoarce în 5. Poate în zona asta unde aș mai adăuga. Da, aș mai adăuga. Deoarece am cred că 1 și un pic la sută în Tia. Aș vrea să fac 2-3. Că aș mai adăuga regiunea asta să-mi scad prețul mediu spre 5, 6, habar n-am în regiunea asta de aici. Ce vreau să văd de la Tia e destul de simplu. Vreau să-mi rea 9.21 ca suport. Poate momentan? Nu poate. Momentan e doar o reacție din bottom și atât. Nimic altceva atâta timp când nu rea 7.6. Regiune foarte importantă pe weekly aici ca suport. Ce se poate întâmpla și cred că se va întâmpla. Și asta am și zis în majoritatea analizelor de pe Patreon de ieri. Că am putea retesta minimum aici și am putea încerca dublu subsol aici pentru majoritatea. Adică am mai văzut și una de genul ăsta și în trecut. În care ai avut prima reacție și apoi te-ai întors, ai dat senzație că faci un nou minim, poate l-ai și făcut pe unele dintre ele și de-abia apoi ți-a făcut dublu subsol aici, undeva în august și de-abia apoi a făcut mutarea. Ceva similar mă aștept. Dar în timpul ăsta în care Celestia îți face mutarea asta de aici, și mai multă lume va deveni și mai bearish aici, îți dai seama pe Celestia. Dar ce vreau să văd? Vreau să văd că pică 21 EMA aici. Cred că
când va ajunge 21 EMA, linia asta pe care o vedem aici, în secțiunea de 7.5 sau sub 7.5, te poți aștepta la un bottom. Până atunci pare că nu. Pare că nu momentan. Pare că va încerca ceva de genul ăsta. Pare că 21 EMA va veni aici. Poate cine știe va intra în range-ul ăsta și va forma un bottom aici și apoi va încerca ceva de genul ăsta la un moment dat. Cred că va urca înapoi peste regiunea de 11? Da. Cred că va urca înapoi peste regiunea de 18? Da. Pe probabilități, nu-s mama umida, ok? Riscurile există în orice. Dar pe probabilități, da. Pe probabilități, subsolul ar putea veni fie aici, în nivelul ăsta cu dublu subsol, în regiunea de 4.3, 4.4, 4.7, rămâne de văzut. Fie un pic mai jos, între 3.42 și regiunea chiar de low de aici, undeva la 2.31. Depinde foarte mult ce direcție vrea să aleagă Bitcoin în perioada viitoare. Și dăm imediat și pe asta, ok? Antan n-arată ce vrei să vezi aici. Sta 55 MA, rejectare, ai putea să zici, da, cel mai probabil va veni și va încerca din nou nivelul ăsta, sau dacă are cumpărători. Dar da, cred că TIA, la un moment dat în timp, când toată lumea nu va mai suporta TIA deloc, la un moment dat va avea un rulaj. Cel mai probabil între septembrie și octombrie. Va avea un rulaj în regiunea asta de aici. Okay? Și poate mai sus, rămâne de văzut pentru TIA. Bun, deci TIA am făcut, cam asta e analiza pe TIA. Din punctul meu de vedere, am răbdare aici și cred că răbdarea ca de fiecare dată, plus planul, că ai răbdare degeaba, dacă n-ai plan, va fi răsplătit mai devreme sau mai târziu aici pentru această poziție pe Celestia, ca și pe celelalte pe care le am. Că nu intru în poziție să pierd bani, ci intru în poziție să fac bani. Acum nu pot să câștig toate intrările, în niciun caz, adică nu pot să fiu pe plus pe toate. Nu există. Oricine vă zice asta, scam. Adică nu există să fii. Se mai întâmplă câteodată în piață, cum am fost eu la început de an, când toate erau pe plus. Adică toate din portofoliu, după ce acumulați în foarte multe, erau pe plus. Unele am mai retras un pic, unele încă sunt pe plus. Alea majoritare din portofoliu sunt pe plus, altele nu. Altele sunt sub prețul mediu pe care l-am achiziționat, de exemplu SUI. E sub prețul mediu plus BIM e sub prețul mediu. V-am dat două, ok? Bun. De asta e bine să ai echilibru, plan și să știi care sunt anumite zone. Nu intri blind, să zici, mamă, cumpăr aici toți bani și aștepți ca aceștia să fac chestii. Și pe urmă îi dai hate când se duce în jos. Aici e oportunitatea de fapt. Aici sunt prins și majoritatea, oportunitatea vine aici. Ok? Când majoritatea de aici e minus 86%. Aici e oportunitatea. Aici, în nivelul ăsta, trebuie să-ți faci un preț mediu spre 4, 5, 6, 7. Am pe acolo pentru asta, ca să poți să ai apoi când îți reia trendul să ai niște gainuri aici pentru ea. Bun, hai să vedem ce am mai ratat aici. Apă, domnilor, și flotări. Bine. N-am văzut ULD încă, nu. Ce s-a întâmplat cu Humans? Ce s-a întâmplat? Hai să vedem. S-a întâmplat ceva în timp ce noi vorbeam cu Humans? Hai să vedem. Nu. Avem testat nivelul de care făceam în live-ul trecut, adică nimic altceva. Am testat nivelul ăsta, 007, și am zis că aici probabil vor veni buyerii pentru hard. Nivelul ăsta de aici. Da, nu cred că și-a spus ultimul cuvânt. Tot acolo e planul. Probabil ca pe majoritatea între septembrie și noiembrie, decembrie aici. Putem aștepta din nou urcări posibile spre regiunea asta, că ține nivelul ăsta. Nivelul ăsta e foarte important. După cum vedem aici, există ceva buyeri imediat. Acum auzim și U. Aici. U astăzi a avut un dump. Vezi ce înseamnă nelichiditate? Nelichid. High risk, high reward. Ok? Poți să aibă swing-uri de genul ăsta. Când ai un capital, nu știu cât e capitalizarea U. 300.000, 500.000, milion, cât e în momentul de față. Reală. Te uiți aici, un seller a făcut asta, a undeva 001 și apoi avem buyerii. Trebuie să menține neapărat 2 cenți. Ăsta a fost nivelul de plecare. Aici s-a plecat, ok? Aici a fost nivelul 2 cenți pentru U. Trebuie să ține neapărat nivelul ăsta și ulterior este 6 aici. 6 și apoi poate, cine știe, 10. Ar fi interesant din zonele astea de low. Bă, partea bună e că după ce a venit sellerul ăsta au venit niște buyer aici. Dar îți dai seama la ce capitalizare are. De asta e high risk. De asta e high
high reward, ceva de genul ăsta. Dar din nou ar trebui și ăsta, având în vedere că e primul proiect de pe Humans, ar trebui măcar să găsească ceva ridicat în nivelul astea superioare de aici, care ar ajuta tot ecosistemul, ok? Ca asta să nu fie fail, adică să nu spice sub nivelul de plecare, cel de 2 cenți de aici. Bun, azi de mai departe, ce mai avem aici? Urdie, țeapa mea din portofoliu, singurul FOMO. De ce? De ce ai făcut FOMO pe ULD? Acum, încearcă să-ți scazi ăla prețul mediu și să ieși din el. Se poate. Mr. Zeus, welcome to the moon. Respect, Daniel, poți să te uiți pe Manta. Manta, da, face Manta. Una din portofoliu de risc, pe minus, încerc să-i scad prețul mediu. Ce fac acum? Unele am pe plus, unele am pe minus. Când ai un portofoliu de risc, greu. Asta performează foarte bine în trendurile up, foarte negativ în trendurile descendente. Ok? Aici, care e planul? De exemplu, cu ceva Manta. Momentan am prețul mediu, cred că la 1.9. 1.8, 1.9 cel mai probabil aici. Aici, ce vreau să fac? Vreau să duc prețul mediu de la Manta, care probabil este în 1.8 aici, trebuie să mă uit în portofoliu, probabil cei care sunt pe Patreon știu mai bine. Aici vreau să-l duc măcar între 60 și 50 de cenți. Asta e. Acum, ca să-l duc aici, îți dai seama de să cumpăr nivelurile astea, plus dacă se duce în zonele astea de aici, să le cumperi și pe astea. Okay. Așa poți să ai o reacție cât de cât decentă ca să ieși din poziții de genul ăsta. Ce mai pot încerca aici, desigur, când ajungi spre nivelurile astea, să-l shortezi. Doar ce trendul este descendent, să-mi fac un head short din range-ul ăsta de aici pentru el. Adică sunt chestii, nu există. Chiar dacă ești pe minus pe ceva, există. Fie vinzi, muți în altă chestie pe care vrei să o ții și adaugi la aia, întotdeauna există chestii pe care poți să le faci când ești pe minus pe ceva și istoria ți-ar arăta dacă ai un plan bun, poți să ieși în break-even, poți să ieși în profit pe chestii de genul ăsta, care ai fost prins din zona asta superioară. Okay? Dar trebuie să ai planul. Dacă cumperi aici toți banii, nu mai există plan la tine. Singurul plan dacă cumpărat toți banii aici este să vinzi în pierdere sau să te rogi ca asta să-ți facă reversal de aici. Dar momentan arată bearish. Atâta timp când nu reia 1.10, bearish, probabil la fel ca celălalt, îți ții răsuflarea când ăsta va retesta low-ul. Că probabil se va întâmpla după cum arată. Retesteze low-ul la 0.74. Dacă ăsta e bată, mă ții răsuflarea aici, s-a făcut dublu subsol, bam, papa, la revedere. Target 2 ceva pentru el. Dacă nu ține nivelul ăsta, trebuie să fii pregătit pentru zonele astea ca să scazi prețul mediu. Poate nu-l duci în 0, poate nu-l duc în 0.6, dar într-un $1, în 0.9 îl duc probabil la un moment dat pe ăsta. Și apoi, papa la vedere. Sunt poziții care nu ies, adică pur și simplu. Adică pur și simplu nu e ce trebuie. Adică mergi prețul de favoarea ta. Se poate întâmpla. Realist se poate întâmpla. 1.07, bearish momentan, atâta timp când nu rea 1.07 daily, probabil target aici dacă ne uităm. Tot RSI, toate astea destul de negativ, ți-a pierdut SMA 14 negativ. Singura chestie bullish ar fi să-ți retesteze low, să reziste. Testează low, rezistă, se întoarce spre regiunea asta, da, probabil bottom aici, dublu subsol, target 2. Imediat după. E probabilitatea pentru asta? Nu. Probabilitatea e mai mare să vină aici, să spargă range-ul ăsta, să se ducă un pic mai jos, un de genul ăsta, facă este de genul ăsta și de-abia apoi să-ți crească un bottom, nu știu. 0.6, 0.5, nu neapărat trebuie să ducă până în ultima zonă de aici de dezechilibru, până în regiunea de 0.15. Bun. Mai departe, în ce context ai face flip la ETH? Flip la ETH? Adică în ce context aș muta tot din ETH în altceva? Nu știu neapărat dacă ar fi momentan asta. Dacă ETH până în martie 2025 nu performează peste all-time high, atunci probabil m-aș gândi serios la ce s-a întâmplat. Dar până atunci nu, am răbdare. Sau Daniel, după părerea ta, foarte curtă între ARB și OP, le-am făcut. ARB, dacă ne uităm la ARB, arată mai bine OP structural, destul de clar. Oricine care are istorie în analiză tehnică poate să zică același lucru aici. Da, să ne uităm la Arbitrum, cum arată versus Tether. Ne uităm și la DIM imediat. Imediat ne uităm și la DIM. Din nou, dacă vă place live-ul 815, ne îndreptăm cu pași înceți, dar siguri, spre 1000. Spre 1000. Bun, ne uităm și la TLT și la piețe, și la Nasdaq și la celelalte imediat. Terminăm aici cu super chatele. Bun, am la ARB. ARB, reacție încă bună, totuși același lucru pe ARB.
Da, nici măcar n-a atins regiunea de 84, ți-a găsit rejectare mai devreme și acum pare că vrea același lucru, ai ceva volum aici, îți dă posibilitatea de un bottom, dar probabil același lucru. Ăsta, grafice de genul ăsta, cel mai probabil nu-ți face un nou minim sub nivelul de 0.56. Aici șanse mai mari, dacă îți facem comparație între Manta și Arbitrum, șanse mai mari pentru Arbitrum să fi pus bottom aici și la Rite să-ți țină regiunea de 0.64, regiunea de 0.62 aici, care ar fi destul de reală testat în perioada viitoare. Okay. Dacă ne uităm același lucru, o să ștergem graficul ăsta și să ne uităm doar la preț. Așa. Pe termen scurt, da, același lucru pe termen scurt, ai putea să te aștepți la nivelul ăsta undeva la 0.68 aici, real pentru ARB în perioada viitoare și vedem ce se întâmplă de aici. Unde aș mai vrea să acumulez ceva ARB, am acumulat de 2 ori în 0.75 și 0.76, exact unde e momentul de față. Aș mai vrea aici? Nu, aș vrea să văd dacă chiar închide toată inegalitatea asta până în 0.49. M-ar interesa mai mult acum dacă ar mai veni aici. Spre nivelul de 0.57, 0.56 și aici. Dar de obicei nu-ți mai atinge nivelul ăla, adică ăsta de 0.56, de asta poate cumpăr un 0.62 în caz că se întâmplă. Dar da, vreau să mai adaug aici, ok? Consider că, încă o dată, ăsta ar putea fi spre o zonă cât de cât relevantă de bottom aici. Optimism mai bine. Optimism mult mai bine. Mult mai bine. DOT, ne uităm și la DOT imediat. Mult mai bine, dar termen scurt același lucru. Același lucru, bearish. Okay. Ți-a pierdut din nou nivelul de 1.87, probabil se va întoarce spre low de la 1.25. Deci 1.35 ar putea fi real o zonă de interes aici pentru 8, dar mai bine. Din nou, aici asta ar fi zona pentru optimism istorică. Cât ar fi din top? Din top ar fi minus 86% în 66 de cenți, dar nu știu neapărat dacă ți-l testează. Aici ți-a luat minus 82, aici ți-a luat minus 70, nimic exclus și ieșit din comun până acum, 71% ți-a luat aici, ok? Și aici ai minus 73. Deci da, aici între 1.15 și 0.60 ceva, da, cât e, 0.62. Din nou, aici ar putea fi zone de low risk, unde nimeni nu mai vrea aici. Nimeni nu mai vrea aici. Toată lumea unde cumpărăm. Aici, nimeni, nimic. Nu mai vrea pe optimism, pe arbitru, pe nimic. S-a pierdut încrederea, vezi? Cum e psihologia de piață. Aici ți-a mers optimism în 4, unde îl cumpărăm, se duce la cer. Ți-a picat minus 80%, nu mai vrea nimeni. Nu mai vrea absolut nimeni. Ok? Aici. Și zic așa, dintre cei care nu s-au dat atenți la piață. Nu mai vrea nimeni aici. Ethereum 3381 se duce la 0. La 0 direct. Bun. Ce mai avem aici? Despre dip-ul pe stocul CrowdStrike, ce părere ai? Worth the buy now. Hai să vedem. CrowdStrike. Cuțit în cădere. Cred că reacția este exagerată din partea pieței, dar dacă ne uităm aici, putem să observăm 281 zonă critică. Zonă critică aici pentru CrowdStrike pe care o pierde momentan. M-aș arunca aici, după ce a urcat din 2023. Hai să vedem și ne uităm media ce a mai făcut în trecut. A urcat 322%. Mai făcut chestii de genul ăsta? Da, putem să observăm aici din 2019, cădere până în 33, urcare și apoi cât a găsit aici corecția? A găsit 67%. 67% cu sell. Aici seller mai mari. Clar că ești un investor mult mai mare aici. S-a supărat cineva aici. Clar. Dar și manipulare. 35, 67. Eu, personal, aș începe DCAU din regiunea asta de aici, de sub 202. De sub 200. Aici nu. Aici intru cuțit în cădere. Nu știu dacă ăsta e fake out sau nu. Acum, dacă vreau să țin CrowdStrike pentru următorii 5 ani, da, aș lua și aici un pic, aș lua și aici un pic, aș lua și aici un pic. Cam asta. Momentan nu pare că vine să regiunea de bottom. Am să și la RSI. Mai are un pic. Mai are. A zice regiunea 29, țin o parada aici pentru RSI, pe weekly pentru ceva buy. A zice că 200 ar putea fi relevant. Suntem și la EMA un pic.
EMA-urile ți-a picat 21,9 EMA, ai avut trend ascendent, acum papa la revedere trend ascendent, 55 EMA, poate un bounce, dar ai câteva zone. Ai zona un pic mai agresivă, 233, zona mai neagresivă, 200 moving average pe care o vedem la 206 până în regiunea asta aici 270. Acolo m-aș orienta, ok? Acolo m-aș orienta. Aici putem să vedem că 200 moving average, dar bea ți-a pus-o pe grafic, deci nu poți să te uiți neapărat ce s-a întâmplat din trecut, dar din trecut poți să observi că s-a dus sub 100 EMA. Se poate observa aici, sub 100 EMA. O dată ce vezi între linia albastră și linia roșie, ca să-ți dau simplu, ok, să-ți dau simplu, ar fi o zonă de DCA. 238 până în 206, probabil acolo. Reacție bună, probabil vei avea de acolo pentru asta. Ok. Bun. Acum stocasticul, vedem, foarte low aici. Foarte, foarte low. Deci da, nu cred că sub 200, nu cred că stă mult dacă se duce. Vedem aici MACD-ul că deja are o reacție foarte, foarte agresivă. Da, zice că zona asta de aici mi se pare zonă de bounce pentru CrowdStrike. Bună chiar. Aia nu s-a întâmplat nimic pe CrowdStrike. Adică ce s-a întâmplat în afară de acel bug? Nimic altceva. Au mai dat azi $10, am văzut, și au mai supărat un pic oamenii, dar nimic. Pe termen scurt 238 dacă vrei. Asta e regiunea. Punem un VPVR. Ne-am uitat de mult pe VPVR. Ia să ne uităm oricum suntem puțini aici, nu interesează pe nimeni nimic. Hai să ne uităm și la VPVR pe majoritatea așa. Și monedelor, dar și acțiunilor și toate cele. Ia să punem un VPVR aici. Ne uităm. Pe CrowdStrike, ce ne zice? Da, același nivel, 215 până în 203, cam aceea zonă. 225, da, aceea zonă aici pentru CrowdStrike. Același lucru. Bun, hai să vedem TIA cum arată. Sunt curios la TIA. Cum arată. Versus Tether, probabil m-aș uita mai repede. Bursa moare sau? Moare în continuare, din câte se vede. Dăm un refresh. Hai să dăm un refresh. Deci pe DOT, răbdare. Răbdarea e sfântă. Da, încă moare. Dar ce moare? Ce moare? Ne dăm pe Nasdaq, ne speriem. 372 aici, 372 pe Microsoft, 54 pe Nvidia, 10. Da, încă moare în continuare. Bun, hai să dăm pe aici, pe VPVR. VPVR îți vine destul de clar, 5, 8, 6, regiune macro, până în regiunea de 5. Sub 5, nu prea mai e. Nu prea mai e nimic până în nivelul de 2,7. Asta ar fi un nivel macro, se poate observa aici. Deci dacă vedem Celestia aici, eu dau cu lopata, adică cu lopata, îi dau cu lopata, aia închid ochii. Nu știu ce se întâmplă neapărat în piață, dar închid ochii, Doamne ajută să fie primit, s-a dus pachetul și vedem. Deci dacă vine aici, interesant. Hai să vedem TIA USDT. Pică casino, da, pică scam. Pică the scam. Hai să ne uităm aici pe TIA USDT. Similar, 2,78, da. Zona asta ar fi. Aici ai prima zonă, dar asta ar fi și o zonă de acumulare. Și apoi mai e asta de aici, undeva în regiunea 2,6 până în 1,9. Avem că point of control vine în 2,3. De ținut pe radar. În caz că se întâmplă nefăcuta, aici vedem o corecție. Asta ar fi un nivel wow. Un nivel wow aici. Bun. Pe ce mai vreți să punem? Hai să continuăm aici. Pe ce mai vreți să punem VPVR? Că oricum suntem puțini. Săptămâna viitoare să fie mai multă lume deoarece vine Jerome. Bun. Te poți uita o analiză pe VDT. Wow, n-am mai văzut pe ăsta de mult VDT. VIDT. N-am terminat live-ul, mai avem o oră și 55 de minute, încă puțin aici, puțin. Puțin câte puțin, VDT, hai să-l vedem, n-a ținut nivelul ăsta de aici, foarte important. S-a testat 0,6, asta era cazul bullish, retestează nivelul ăsta și apoi mai sus. Dar pe nivelul ăsta s-a dus până în low. Partea bună de la VDT e că din nou vii la suport. În partea proastă, probabil ți-l va retesta. Asta e, regiunea asta de aici, 0,16 până în 0,1. Nu cred că scapă. Nu cred că scapă de un nou week aici. Din 2022 n-ai mai văzut range-ul ăsta, îl vezi acum cel mai probabil de la ăsta. Ionuț Alexandru Cera, mersi aici pentru 50 de lire, dar nu ai zis nimic.
din ce văd. Mersi, apreciez. Ce vrei să-ți... Probabil ai uitat. Zim pe chat și vede Bobby, pe care îl salutăm. Vede el dacă vrei să-ți analizezi ceva. Dar mersi, apreciez foarte mult super chat-ul destul de mare. Deja cred că ai dat 100 astăzi. Bun, dacă nu te mai aici la VDT. VIDT. Încă o dată, pe timeframe-urile mai mici, există altceva aici de văzut pe timeframe? Nu. Probabil va testa regiunea asta, undeva între 0.16 până în week-ul ăsta, cred că îl văd. Îl văd înapoi în un cent aici pentru VIDT. Bearish. Bullish. Trebuie să reia măcar nivelul de 0.0242 aici pentru VIDT. Okay. Nimic, doar să fie. Mersi, Ionuț. Apreciez foarte, foarte mult. Dacă ne uităm aici, da, tot ăsta e nivel. Aici probabil bounce din nou. Asta e bun de swing-uri, se poate observa. Aici regiune de buy cu risc scăzut sub nivelul de 0.015 până în 0.01. Nivel cât de risc scăzut aici, în regiunea asta. Și apoi, odată ce urcă peste 3.6 până în regiunea de 5, papa, la revedere. Adică aș să zice pe ăsta la fel. Aici mi-ar spune deja sell. La revedere. Nu știu neapărat dacă ăsta mai încearcă nivelul de 12. Rămâne de văzut, dar greu. Greu. Bun, mai departe, Saga. Facem Saga. Mor de cald aici. Căldură mare. Saga. Cred că mâine o să încercăm live trading pe Patreon. N-am făcut marți, doar ETF. Nu poți să tranzacționezi pe volatilitate de genul ăla în care nu știi direcția. Momentan pare că direcția e în jos, după cum arată aici. Deci ceva poziționări de short la retest ar putea fi executate mâine. Bun, Saga. Dacă ne uităm la Saga un pic pe weekly, ce vedem? 1.5. Da, Saga, același lucru. N-aș zice, uite la ce ai inegalitate aici la Saga. N-aș zice momentan că mai există șansa să avem alt season de vis ca în bulul trecut, ținând cont că în COVID toată lumea era închisă în casă cu telefonul în mână. Ne mai trebuie un COVID, da? Asta zic. Da, eu zic că da. Dar nu o să fie toată piața. Imaginează că deja au mai fost puse multe mii de monede. N-ai cum să le faci pe toate, dar astea mari și astea din ciclul ăsta mai noi, gen Sui, Sei, Celestia, toate astea, BIM, probabil vor experimenta din nou un bull. Probabil. Mersi IDEV Agency pentru 10 de ani membership. A luat Smoke Black, care merită Smoke. Având în vedere că era aici mereu pe chat. Sergiu, Alex, Cătălin a luat, Andrei M, Alex, Top Lel, Ciprian. Mersi, apreciez. Mulțumiți și voi pe chat. Bun, Saga. Potențial de bottom, dar cred că va avea aceeași reacție înapoi în range-ul de jos. Și apoi vedem dacă ăsta e bottom-ul când îți testează regiunea de 1 aici pentru Saga. Dacă face bounce de aici, da, minim urcare, foarte frumos, target înapoi aici în 2.4-2.5 pentru Saga. Se ține mai bine cei drept, adică șanse mai mari la ce am văzut până acum la Saga să-ți formeze un bottom aici, sincer, după cum arată. Altceva, închidem Discord-ul că nu ne mai interesează. Nici acum nu mi-am reparat laptopul, că n-am ajuns în România să-l duc la reparat. Deja ora 10 aproape în România, nu e 9.53 în România, 8.53 în Olanda. Bun, deci bearish în continuare, probabil retest aici, dar o șansă de bottom în regiunea asta pentru Saga. Bun, mai e ceva sau mergem să ne uităm un pic la... bun. Da, hai să ne uităm un pic la USDT.D, la BTC-ETH, imediat ne uităm aici. Hai să vedem în primă fază ce facem pe USDT.D, că mi se pare important. Și ULD, imediat ne uităm, și Aptos, și DOT ne uităm. Dacă vedem la USDT.D, da, un pic de bounce aici, 4,9 minim în urcare. No good pe weekly momentan, nici daily nu arată prea fenomenal. Pare că ar avea ceva scenariu să tindă din nou spre regiunea de 5 aici și să-ți încerce un mic head and shoulders, te speli cu el pe cap, în regiunea asta de aici. Cel puțin asta
Asta și observa. Pare că ar putea avea un 5 din nou și din nou rejectare din 5 și apoi să pice. Asta ar fi scenariul cât de cât pozitiv aici pentru UST.AD. Scenariul negativ ar fi să-ți urce peste nivelul de 5.63 și apoi să steze regiunile astea superioare. Ar fi destul de negativ aici. Momentan, la macro încă nefavorabil aici taurilor la macro, la micro da, cât de cât decent. Hai să vedem dominanța și BTC ETH. Dacă ne uităm la BTC ETH, de fapt, hai dominanța prima dată, 55%. Bine dominanța, bine. Merge spre teoria că august probabil este bottom posibil pentru altcoinuri aici și dominanța la cer. 5,52, dar din nou, vezi, nu poate să urce peste nivelul ăsta. Și din nou, același lucru, când a urcat dominanța peste nivelul ăsta, ai găsit corecție pe piață. Imediat, cum a urcat dominanța peste 55,72, ai găsit imediat rejectare de aici. Nu știu neapărat că poate să îți închide weekly peste nivelul ăsta. Ai putea să ai poate în august o ultimă încercare în nivelul ăsta superior. Cred totuși că da, altcoin season o să vină, având în vedere unde este dominanța în momentul de față. Chiar că merge mai sus spre zonele astea, cred că la un dat voi avea o corecție masivă. Fie că e din 55, fie că e de un pic mai sus. Nu văd nimic diferit de la dominanță nici măcar în ciclul ăsta. Cred că din această zonă vom vedea corecția. Poate nu de aici, poate mai sus, vedem. Momentan încă e o șansă să vezi asta la un moment dat. Dar nu până când piața nu va fi epuizată total. Și da, mergem spre epuizare, destul de clar. Destul de clar. Bun. Ce mai avem aici? Am zis ETH BTC care moare. Bine, nu atât de rău, 00514, a mai fost pe aici, zici că moare, hate mare, îți dai seama pentru ETH BTC că nu face absolut nimic. Bearish, dar pare din nou la suport, ok? Pare din nou la suport aici, dacă ne uităm un pic pe daily, hai să vedem. La suport, dar nu grozav, trebuie să se rea 0.52 pe daily, pare că ar veni în 0.49, poate 0.45 din nou pentru a se retesta regiunea aia, poate un dublu subsol, vedem în august pentru ETH BTC. Momentan nu dă rezultate faptul că am mutat ceva din Bitcoin în ETH în nivelul ăsta de aici. Momentan rezultatele nu sunt pentru ETH BTC aici. Din mutarea a câteva procentaje din Bitcoin în ETH, încă am răbdare și aștept. Nu știu neapărat dacă aș mai muta dacă vine în regiunea asta de aici. Vedem în zona 2 sau 3 probabil da. Dacă vine aici gen în 3,9 până în regiunea asta de 3 probabil da, dar până atunci nu mai mut nimic din Bitcoin ETH momentan. Aștept să văd ce se întâmplă în range-ul ăsta, dar în continuare bearish. Ce trebuie să vedem clar, trebuie să rea 0.6 ca suport pe daily. Măcar ca să putem vedea aici ceva reacție pe termen mai lung. Bun. Altceva. Nu vedem nimic aici altceva. Așa că o să mergem un pic pe Twitter și apoi mai facem alte analize. Mergem pe pagina de cripto aici, pe care vă invit să o urmăriți, deoarece o să fie numai informații top. Hai să ne uităm ce s-a întâmplat aici. Deci, volumul tranzacțiilor pe ETF-urile ETH a depășit 1 miliard de dolari în prima zi, cu participări notabile de la emitenții precum Grayscale, BlackRock și Fidelity. Și se poate observa aici, Grayscale a avut cel mai mare volum, dar mare parte, a zice 90% din acest volum a fost de sell și încă se întâmplă, deoarece v-am mai explicat, fiul ăla de 2,5% pe care l-a pus Grayscale, nimeni nu vrea să stea în el. Chiar că a făcut ETF-ul mini, care are, nu știu, cel mai puțin, lumea nu vrea pe ăla, ci vrea să schimbe BlackRock, Fidelity, Bitwise. Probabil vei vedea ieșiri de aici și cu timpul reluări în zona asta, când? O săptămână, două cel mai probabil. Dar reacția bună momentan. Acum vedem dacă se duce și în preț ceva de aici, după ce vin flow-urile alea, probabil la un moment dat. Ferrari va accepta Bitcoin și Ethereum în Europa, bine, din ce în ce mai multă adopție. Raportarea financiară pentru Tesla a fost anunțată, au lovit revenue acolo, 25,5, dar putem să observăm aici că EPS-ul l-au ratat, plus vânzările scârție un pic, deci nu prea bine, plus margins nu prea bine. Partea bună e că au dezvăluit că n-au vândut nimic din cei 640 de milioane în Bitcoin. Deci n-au vândut nimic, dar nici măcar n-au adăugat. Ar fi frumos de la Tesla să adauge și niște ETH în momentul de față.
Asta era volumul din primele 15 minute. Ce mai vedem aici? Kamala Harris a decis să nu mai... Kamala Harris. Nu știu, are nume de ăsta ciudat. A zis să nu mai vorbească la conferința Bitcoin din 2024 conform lui David Bailey. Foarte bine, n-are ce căuta. ETF-ul Bitcoin de la BlackRock a avut mai multe intrări anul acesta decât ETF-ul QQQ. Asta am zis și eu. Deci uite aici. Uite aici, 18,96, 18,89. Dă seama câți bani a făcut BlackRock, numai din fiurile respective. Indexul asta e interesant. Indexul Richmond Fed Manufacturing a scăzut la minus 17 puncte în iulie. Cel mai mic nivel de la pandemia din 2020. Scăderea a fost determinată în principal de încetinirea volumului de noi comenzi și a expedițiilor care au ajuns la minus 20 de puncte și respectiv minus 21 de puncte. În afară de pandemie, acesta a fost la cea mai slabă citire de la criza financiară din 2008. Interesant aici. Asta, din nou, nu arată bine. Nu știu dacă e ceva, de asta pică bursa. N-a zice că e doar asta. Mai multe chestii. Conform proiecțiilor recente ale FMI, PIB-ul SUA va crește cu 2,6% în 2024 și cu 1,9% în 2025, în comparație cu zona euro, unde este estimată să crească cu 0,9 în 2024 și cu 1,5 în 2025. Pe altă parte, economia Chinei este proiectată să crească cu 5% în 2024 și cu 4,5% în 2025. Astfel se estimează că SUA va reprezenta aproximativ 26% din economia globală în 2024, depășind semnificativ cota de 7% Chinei. Interesant! Interesant aici pentru cei care au China preia control momentan, încă nu cel puțin la GDP, dar pe termen lung probabil că da, dar pare că pentru 2024-2025 încă nu, pare că SUA rămâne liderul incontestabil aici pe GDP, aici pe partea de creștere economică. Cripto aici găsiți, găsiți, Bobby, dacă ești pe chat pune link-ul aici, te rog, pentru pagina cripto aici, doar ce aici găsiți toate lucrurile foarte, foarte interesante, ok? Adunate de pe internet, analize proprii, whatever. Puteți găsi aici pe toate. Bun. Hai să mergem mai departe. Mergem mai departe aici rapid și ne mai uităm ce se întâmplă pe bursă. Am ajuns și la bursă și ne întoarcem și la cripto imediat. Dar pe bursă se întâmplă asta. Măcel. Începem cu Tesla, nu? Raportarea financiară pe Tesla, un pic negativă. Putem să observăm 218 pentru Tesla. Aici am zis că este rezistența 286, nici măcar n-a testat. Rămâne poziția luată, vând ceva? Nu, doar ce termen lung. Ce vreau să iau aici pe Tesla e termen lung. Ce am luat aici, nivelul ăsta de 150, e termen lung, nu este swing. Dar se poate observa că am zis destul de clar că aici probabil va avea, încă nu-s convins că Tesla va relua trendul bullish de aici, ok? Nu-s convins, Tesla trebuie să-mi dovedească regiunea 262 pe weekly ca să mă conving aici. Nu-s convins, asta va fi o distribuție macro. Macro distribuție aici pentru Tesla. M-ar mai interesa clar nivelul ăsta unde vedeți și alertă 127 până în nivelul de 103. Nivelul ăsta, pentru următorul buy să mai adaug ceva. Și apoi m-ar mai interesa doar nivelul de 59,60. De aici, din zona asta, până în nivelul de 31. Ar fi exclus? Nu, dacă vine o recesiune, Tesla se va tranzacționa aici. Okay? Nivelul ăsta e destul de clar că vine recesiune. De aici ar fi minus 90 ceva la sută, 90% în nivelul ăsta. Ar fi exclus? Nu, după ce a picat, după ce a urcat atât de mult, n-ar fi exclus să-ți iau 90%. Da, ar fi. Știu că pare așa, wow, SF, dar ar putea într-o recesiune. Dacă nu e recesiunea, nu, fără recesiune e mai greu. Mai greu să-ți ia 90%. Aici vedem că n-a avut o cădere încă reală, mare, macro. 90% poate e mult, a luat minus 50%, dar un 70, 60, 70 ar putea. La ce mă uit dacă e să ne uităm la EMA-uri aici? La moving average-uri, care ar fi relevante. Weekly, n-avem nimic relevant. N-avem nimic relevant de acumulare pe weekly. Poate monthly. Monthly, tot zona asta ți-ar zice-o, de aici. Undeva sub 140 ar fi relevant. Putem să vedem că 100 EMA are ceva relevanță. Totuși nu prea poți să ai încredere că e doar din 2010. Deci n-ai mare lucru aici pentru Tesla. Dar nici monthly n-arată grozav. Deci da, bearish. NIO rămân la părerea că face bottom-ul anul ăsta.
în nivelul ăsta de aici, de 2, unde voi mai adăuga să-mi scad prețul mediu la 5 și apoi vedem. Aici voi mai adăuga încă o dată 2.6, 2.10, ca în 5 unde face bounce acolo să decid dacă mai vreau sau nu. Nvidia deja am vândut o parte chiar în nivelul ăsta de aici, o să vreau să mai vând. Asta e o bulă, ok? Asta e o bulă. Cât merge asta? Trebuie să schimb asta de aici. Entry-ul de la 210 de fapt este 21. Am și luat profit, foarte, foarte bun. Portofoliu de acțiuni pe plus portofoliu de acțiuni. Toate entry-urile anunțate. Și pe live și pe Patreon. Okay. Bun, hai să ștergem, că oricum nu mai e relevant acest grafic și să ne uităm legit la această acțiune Nvidia și ne mai întoarcem și pe cripto. Așa arată, adică, așa arată. Îți dai seama că vor veni dipuri de genul ăsta, și dipuri mai mari, de genul ăsta, pentru Nvidia, care au și mai fost în trecut. Nu e nimic exclus, dar când vor veni, ține cont că va veni așa ceva. Aici a fost minus 89%, aici a fost minus 84%. Aici fiind 2002, aici fiind 2007-2008, dar din nou îți arată că ai putea să te îndrepți spre un scenariu de genul ăla. E acum nu neapărat, dar ai putea să vezi până în 2025 corecții de genul ăsta, după urcarea asta. Adică după urcare de genul ăsta. Va fi directă? Nu, vei vedea probabil în prima fază asta și buf. Eu nu cred că va fi neapărat similar cu ce ai văzut aici direct. Pe asta va face un top mai complex, mergând spre 2025, 2026, dar o primă reacție ar fi ceva de genul ăsta, în care ți-ai dat seama că it's over. It's over. Momentan it's not over, dar ești aproape, a zice. Ești aproape. De asta nu o să fiu buyer aici, ci o să fiu seller, să fie clar. Okay. Sunt seller aici. Sunt seller. Orice om întreg la minte ar fi seller aici, nu buyer cu așa ceva. O, dacă vrei să fii buyer aici, o mică parte, dacă vrei să o ții în următorii 5 ani, maybe, da? Uite cum arată. Ai divergențe pe toate timeframe-urile, tot. Arată parabolic. Parabolic. Unde aș vrea Nvidia? Aici. Hai să vedem ce corecție ar fi de aici. Da, 73%. De aici aș încerca. 73, poate dacă vreau să fiu un pic mai agresiv, 45. De aici, de undeva. De aici s-ar putea încerca un DCA până în 11. Dacă vine până acolo. Nu știm neapărat dacă vine, depinde foarte mult ce criză, chestii vor veni pe economie. Coinbase. Cumva de la minerii BTC. Nu, de la hype-ul pe AI. Și faptul că nimic nu se poate face fără plăcile Nvidia. Okay. De asta. Nu are legătură așa mare cu Bitcoin. Nu are. La început poate a avut, dar acum nu. Coin. Bun, coin. Coin arăta bine. Arăta bine odată ce a urcat în nivelul de 269. Vezi? Dar cum s-a schimbat imediat? N-a putut să urce. Din nou să mențină suport peste regiunea de 258. Arată bine asta pentru Bitcoin? Nu neapărat. Bitcoin stă bine, știm foarte bine. De multe ori Coinbase urcă, apoi urcă Bitcoin, Coinbase pică, apoi pică Bitcoin, știi? Mai repede conduce piața unde am Coinbase aici. Dar din nou, asta poți să zici nivelul de 70.000 pentru Bitcoin, din nou. Nu poate încă, nu poate să ține nivelul ăsta. Aș vrea să vând ceva, da, dacă s-ar duce în 350, aș vrea. Dar asta mi se pare long term play pentru mine și n-aș vrea neapărat să vând acum. 350 poate. Dacă s-ar întoarce nivelurile astea de jos, aș fi bucuros să cumpăr sub 100 sau spre 100 din nou. Doar ce cred că se va tranzacționa în 1000 la un moment dat. Bun, Netflix nu mă interesează așa mult. Google au raportat ieri. Ce au raportat chat? Hai să ne uităm aici la earnings. Hai să stăm la earnings imediat. Vedem ce au raportat ieri. Mi s-a uscat gura de tot, 2 ore 14 minute. eToro e ok. Parcă mă mișc în reluare. Sper să nu... Bum. eToro e ok și eu transferez anumite lucruri pe eToro, mai ales ETF-uri. Dar am și altele. Nu transfer doar eToro. Și Trading 212 și altele. Uite-te pe VSC. Ăsta eToro are fiuri mai mari. Pentru cineva care are capital mic, poate nu e exact. Cineva cu capital mare nu are neapărat probleme de a da un fiu mai mare. Dar ai link-ul mai jos pe eToro, poți să-l testezi să vezi dacă îți place. Bun.
Hai să vedem ce s-a întâmplat ieri. Ne întoarcem aici. Yesterday. Da, a lovit Google. A lovit aici. 1.89 EPS, 1 versus 1.83, 84. A lovit. Totuși, vezi, reacția pentru Alphabet. Reacția pentru Alphabet. Cineva știe ceva. Habar n-am ce, vedem în zilele viitoare, dar ceva clar că se știe aici, cel mai probabil. Pe tot exitul ăsta. Ne vedem și pe obligațiuni. Probabil obligațiunile și ele ar trebui să sufere având în vedere ce se întâmplă aici pe tech, nu? Și DXY ar trebui să urce. Bearish. Probabil ăsta ar încerca să întoarcă spre 150 aici. Bearish. E încă bearish? Nu. Să vă 163 weekly-ul ai putea să-ți faci probleme. Meta. Vedem ce avem azi pe earnings. Avem ceva interesant azi pe earnings. Ia să ne uităm. IBM, AT&T. Nu, de multe cred că mâine avem ceva. Thermo Fisher, IBM, Boston, Santander, BNP Paris, mai mult bănci aici, Chipotle, poate. Ce mai interesant, avem, cred că tot ieri a fost, brandul ăla de lux, chiar mai este ceva de live pe live de ieri, cum se numește, Louis Vuitton, da, Louis Vuitton aici, Louis Vuitton a ratat. Ce-ți arată asta? Bă, Louis Vuitton fiind un brand de lux, asta poate să fie o reacție și în zona asta, vezi EPS, nu, revenue, nu, pentru Louis Vuitton, asta înseamnă ceva probleme la nivel un pic mai mare, nu mai aruncă lumea bani pe Louis Vuitton, știi cum aruncau în trecut și asta poate să fie o problemă aici. Hai să vedem LVM, cum naiba se numește acțiunea asta, hai să ne uităm un pic pe ea. Brandurile astea de lux n-am uitat de mult și pe ce? Pe Rolex. E oare momentul pe Rolex? N-aș zice încă, dar ne uităm. Louis Vuitton, nu știu dacă ăsta era, dar ne uităm imediat, vedem dacă îl încarcă. Da, asta e, cred. Asta e OTC-ul de la Louis Vuitton. Louis Vuitton aici, bearish, mă întreba cineva dacă merită acumulat. Adică că da, dar spre nivelul ăsta pare destul de clar că are cal liberă, spre nivelul de 114 aici, spre nivelul de 97, cam mai ar fi zona, ok? Cam asta ar fi zona pentru Louis Vuitton, dar bearish clar, dar aici probabil bounce în range-ul ăsta, sub 100 ar fi interesant. Dar din nou vezi, brandurile de lux dau aici ceva negativ față de ce am văzut în trecut. Louis Vuitton important pe partea asta, plus am văzut alte vânzări care au început să scadă, deci nu grozav. Uitați-vă la Louis Vuitton. Acum hai să ne uităm la Rolex. Găsesc eu aici. Nu știu dacă mai e price secondary market chart. Imediat. Da, în continuare în picaj. Uite aici cum arată Rolex-ul pe secondary market. În continuare în picaj. Ajunge oare la nivelul ăsta? Ne-am uitat acum multă vreme pe el. Ok. Mai ales pe 4 ne uitam pe Rolex. Vezi, acum, chestii interesante, că suntem mai puțin pe live, place. Când ne uităm aici la Rolex, putem să vedem că din 2022 a pus topul aici și nimic. În picaj. De la un preț mediu de 30.000 pentru Rolex, am ajuns momentan la un 21.000 pe secondary market aici. Vedem cele mai mari scăderi. Daytona, luam minus 5,8, îmi place, probabil o să-mi iau și eu la un moment dat, nu să mă dau mare cu el, ci ca o investiție, dar momentan nu. Dacă mi-aș lua ceva de lux, mi-aș lua ceva care ar putea să aproximeze în preț, după cum vedem aici. 71% aici a pus pe maxim, aici, 19% în ultimii 5 ani, deci ajungem așa, 2 ani, în ultimii 2 ani pe minus. În ultimii 2 ani pe minus. Vine oare și vremea Rolex și Louis Vuitton? Da, dar nu acum apare. Pare că ăsta mai repede s-ar întoarce la nivelul din 2020. Aici ar fi o oportunitate. Sub zona de 20.000 spre 18.000, nivelul ăsta de aici ar putea fi o oportunitate reală pentru Rolex. Dacă vrei să-l ții și să și ai pentru, nu știu, un eveniment ceva, aici ar fi. Nu m-aș îngrămădi acum la Rolex. Nu pare încă. Nu pare încă. Pe maxim arată așa, din 2017 de când urmăresc ăsta, cam așa arată, deci picajul e destul de mare, 13.000, ar fi un 50%, ar fi bun, 18-15.000, regiunea asta de aici ar fi relevantă, da, uite, 17.000 din 2019, ar fi frumoasă regiunea asta de aici pentru Rolex, chiar bine.
Păi acum merge la turci cu buletinul România au tras Louis Vuitton. Bun, deci da, asta da. Dar putem să vedem Sky Dweller și pe ăsta mai uitam că toată a luat minus 11%. Ce vă place acum la reducere pe Rolex aici cât de cât. Dar nu mi se pare încă bottom-ul. Nu mi se pare încă bottom-ul. Maxim aici pentru să vedem plus 8919 pentru Rolex în 2017. Da, cred că ăsta va găsi un bottom aici și va încerca din nou zonele astea superioare, mergând, nu știu, spre 2030, whatever. Deci ar fi din nou, ar ține, bate un pic inflația, dacă, decât să-ți iei, nu știu, ceva care nu bate inflația, mai bine să iei ceva care bate inflația și îl și porți din când în când la anumite evenimente. Ar fi interesant. Dar aici, momentan suferă și Rolex, după cum arată, suferă și Louis Vuitton aici. E destul de clar că lucrurile nu arată grozav și da, mai mult sau mai târziu merge spre o recesiune. În recesiunea, da, Rolex ar fi interesant, acțiunile ar fi cât de cât interesante, unei indice ar fi interesanți, Bitcoin, Ethereum ar fi interesant în posibilă aia recesiune, dar sper că până atunci să mai vedem măcar un ciclu de urcare, cel puțin pe cripto și pe astea mai micuțe până în zona aia, ca să putem să facem măcar un exit. Bun. Dacă vă place, butonul de like vi-l arăt și continuăm, deoarece maraton ar fi interesant în maraton. Aproape 1000. Mai avem un pic, încă un pic și o ducem în 1000, Forță planetară. Dar lui Vuitton arată așa, bearish. Bun, hai să mergem mai departe. Nasdaq, ne întoarcem pe cripto imediat. Nasdaq, în pericol de top sau nu? Am mai văzut asta sau nu? Pare că am mai văzut momentan. Minus 3,4 aici pentru Nasdaq. Nu știu când a fost ultima oară când Nasdaq a luat minus 3,4 pe daily. Ia să ne uităm. Eu nu mai țin minte când a fost un daily așa urât. Am mai avut aici ceva? Ia să ne uităm aici. Daily-ul ăsta a fost minus 1,8. Haideți să mergem mult în spate pentru o candelă de genul ăla. 1,7. De multă vreme n-am mai văzut candele de genul ăsta. Aici, oare? Nu. Minus 2,34. Trebuie să mergem mult în lateral. Ca să vedem. Nici măcar aici nu cred. Posibil 2019, 2020, 2021. Regiunea asta, nu știu. N-am mai văzut de mult așa candelă. Ceea ce e clar. Acum... S-a întâmplat ce s-a întâmplat. A picat nivelul de 19.975 și s-a testat 19.500. Bounce-ul am zis că a venit, dar n-a venit peste 19.975 și desigur s-a întâmplat asta. Acum, targetul e destul de clar, va continua probabil 19.439. Nu cred că n-am atins bottom-ul. Posibil să vedem în câteva zile sau o săptămână aici pentru bursă. La nivelul ăsta, undeva la 11.400. Ar fi zona de bottom posibilă. Dacă arătăm și pe weekly, cam tot zona aia îți arată. Hai să uităm un pic și pe EMA. Tot zona asta, vezi, un week sub 21 EMA. Trendul încă intact, poate ceva similar cu ce ai văzut aici în aprilie, da? Din aprilie n-am mai văzut candelă pe weekly de genul ăsta. Aici ai văzut un minus 6,2, aici n-ai minus 6, momentan ai minus 4. Plus, dacă ne uităm și la cealaltă candelă pe care am văzut-o, ia să ne uităm din week-ul ăsta de aici, aici s-a luat minus 4. Deci pare că ar semăna ceva cu ce am văzut aici în aprilie. Dar e foarte important să ai aceeași reacție odată ce testezi sub 21 EMA, care pare că e inevitabil. Adică nivelul ăsta de 18.450 pare inevitabil, sau un pic mai sus 18.624 pare inevitabil aici. Okay. Apoi suportul, bull market support, destul de clar îți vine 17.100 sau 16.800, regiunea asta de aici, și s-a terminat. Adică că nivelul ăsta a terminat, orice bounce probabil bear market și nivelurile astea de jos imediat după. Momentan încă nu, dar e un semnal acolo. E un semnal acolo că tech-ul suferă un pic. Din ce motive? Vedem ceva, probabil cineva știe ceva. Aici s-a retras Joe, țineau poate piața sus pentru Joe Biden, Joe nu mai e, Kamala nu prea are șanse. Ar fi o teorie. V-am mai zis care sunt market makerii pentru aceste piețe. În trecut, nu mă mai repet. RSI, bine, la un potențial suport aici pe lucruri, dar încă un pic bearish. Monthly vreau să-l văd. Monthly un pic bearish din nivelul ăsta de 70, dar nimic wow. Stocasticul e cel un pic mai bearish de aici. Da, cred că va continua corecția. Aici spre nivelul ăsta și de aici bounce. Hai să vedem și celelalte. QQQ.
The Qs, baby. Ne uităm la The Qs. The Qs nici e extraordinar. La fel, probabil regiunea de 446. UiPath-ul corecție de 2% stă mai bine decât restul totuși. S&P-ul minus 2%. Minus 4% pe 26 august 2022. Deci din 2022, 4 august 2022. Mersi, chat. Apreciez. Deci din 4 august 2022 n-am mai văzut așa ceva. De când eram în zonele alea nasoale cât de cât pentru bursă. CCH Zero Hedge, Romania scrambles fighter jet amid Russian attack near its border. Da, s-a întâmplat ceva, am văzut aici la granița dintre România și Ucraina, nu presupun că s-a întâmplat ceva acolo, n-am fost pe fază, dar văd că a zis ceva Zero Hedge aici. Cred că a anunțat ce s-a întâmplat de fapt România. Scrambles fighter jet amid, ok, pare că am pus niște avioane de luptă, nu? La acolo, pare că asta ar fi. Că am pus, pare, ci că am pus niște avioane de luptă la graniță, nu? Cam așa s-ar traduce. Bun, nu cred că e Putin atât de nebun să încerce ceva pe România, în niciun caz. 5437, S&P-ul la fel, are aici 5362 până în regiunea de 5255. Mare timp de corecție, mare. Era un potențial bounce, da, e posibil mâine să vezi bounce și apoi corecție până la nivelul ăsta de jos. Dar nu cred că a terminat corecția, după cum arată. Improbabil. 10-year treasury pe plus. Pe plus? Este chat adevărat și DXY-ul pe roșu? Ce se întâmplă oare? Deci ăsta trebuie să fie pe plus aici, nu? Având în vedere măcelul de pe piețe. Ciudățenia planetei, nimic nu mai merge după cum ar trebui, vezi? Cripto stă stabil, pică bursa, DXY-ul în lateral bearish, momentan aurul în lateral nimic și crește 10-year treasury, ceea ce n-ar trebui să se întâmple. VIX-ul, măcar el, măcar VIX-ul, măcar, dacă era și VIX-ul aici, eram, zic, ceva s-a terminat, ceva Ponzi-ul pică sau ceva. Bun, hai să ne uităm pe obligațiuni, treasury bonds. Dacă uităm pe bonds, US10 în urcare. US10 în urcare aici. Dacă vă vine să credeți așa ceva. 4.28. Deci US10 în urcare. Avem aici și US2. Totuși, interesant. US2 pe cădere. Ok. Unde este inversiunea? Where is the inversion? Where is the inversione? Unde e? Da, acum totul face sens. Da, face sens ca US10 să fie pe urcare și US2 pe cădere. Da, face sens. Doar ce ești ăsta din US2 și intră în US10 mai pe termen lung. Își pun, să zicem așa, își pun niște bani în asta, de fapt. Ok? Își pun niște bani în US2 aici, deoarece yield-ul scade față de US10. Face sens. Și acum pare că inversiunea e cât mai aproape. Știm foarte bine că atunci când se va întâmpla inversiunea, mai aproape ca niciodată de recesiune, cea mai mare inversiune din istorie. Dar acum face sens, totul face sens în momentul de față, având în vedere faptul că US2 este pe cădere și US10 este pe urcare. Interesant. Să TLT-ul pe cădere aici, da, îl așteptăm să se întoarcă aici ar fi probleme mari, s-ar întoarce sub 80, clar, ar fi probleme mari, dacă s-ar întoarce în regiunea asta, probabil și inversiunea s-ar face dacă s-ar întoarce în regiunea asta de aici, deci da, interesant. Singurul lucru care nu face sens e DXY-ul, care pare mort momentan. Ce fac în tot timpul ăsta comoditățile, ia. Grâu un pic de bounce, dar nimic extraordinar. TLT-ul e ce ai vrea să ții dacă vine o recesiune. Aia. Am mai explicat-o, ți-o explică cei de pe chat. Am explicat-o cred că de minim 3 ori. O să fac și un short cu asta aici pe YouTube, dar și pe Instagram ca să înțeleagă toată lumea. În caz de recesiune, TLT-ul este iubirea vieții tale. Okay? Bun, 547 este o inversare TLT-ul a yield-ului
pe 2 și 10 ani din partea de obligațiuni, ok? Care alea de cele mai multe ori au corecții foarte, foarte masive în caz de recesiune, doar ce îți dai seama că în momentul când vine problema, banii intră în acele yielduri și când intră banii în yielduri respective, atunci și yieldul scade. Bun, ți-am explicat destul de bine. Deci un invers al chestiei respective este un ETF a celor de la BlackRock. Bun, 547, dar nimic momentan. Nimic momentan. Nu facem probleme aici? N-aș zice încă. N-aș zice încă. Încă se poate subsolul aici, încă TLT-ul, încă 2025 ar fi zona de recesiune. După cum e preconizarea momentan aici și pentru TLT și pentru inversiune și pentru toate cele. Natural gas. Natural gas, un pic corecție, nimic relevant. Cafeaua pică. Sunt băutor de cafea, dar nu cred că se reflectă neapărat în preț. Crude oil un pic de bounce, dar nimic. Ai eToro jos. Majoritatea brokerilor îți oferă acest TLT, dar ai eToro, bag cont și vezi acolo. Dar majoritatea brokerilor îți oferă TLT. Dacă nu, schimbă brokerul. Bun, altceva aici, ETF-urile am făcut Forex, ne-am uitat pe DXY 104. DXY de ce nu mișcă? Pare că se pune aici pentru o urcare. Dar nu mișcă momentan. Zice mult lateral și nimeni nimic aici pentru DXY. Chiar poate beri și în 103 săptămâna viitoare când vorbește Jerome aici. Din nou dump înainte de Jerome săptămâna viitoare. Din nou probabil o să avem pump în Jerome săptămâna viitoare, ok? Mai ales dacă acest dump continuă până săptămâna viitoare. Bun, putem să dăm aici 103, probabil săptămâna viitoare 103. Nu știu neapărat că vedem 105 înainte de 103. Pare că mai are de 103. Vom vedea aici. Gold. Da, hai să ne uităm și pe metale. Și apoi ne mai întoarcem un pic pe cripto și am încheiat live-ul. Gold. 2407 pentru gold. A avut urcarea asta în 2483, rejectare sub 2452, ai vorbit pe 4 ore și s-a dus. Acum ți-a rejectat din ce nivel? Din 2423. Are care probleme sub nivelul ăsta. Da, și ăsta pare că s-ar întoarce spre 2389 după poate un mic bounce. Ar putea un mic bounce aici, mâine, mâine. Dar bearish. Bearish aici, daily 2424, până când nu închide peste regiunea aia, putea să vezi înapoi spre zonele astea de jos. Cu timpul totuși cred că aur va performa aici la fel ca Bitcoin spre un nou all-time high, dar nu momentan. Bun, în fiecare săptămână există ceva care să ne țină cu sufletul la gură. N-ar trebui, dacă ai un plan făcut, n-ar trebui să te ține nimic cu sufletul la gură. Cripto mai bine decât bursa momentan, orice ai zice aici. Orice ai zice. Hai să vedem pe un arbitrum, un VPVR, cum ar arăta. Ia să ne uităm. Dacă avem. Ăsta e pe perpetual, nu arată mare lucru. RB USDT. Pe ce vrei să ne mai uităm? Ați zis pe Polkadot. Nu știu că sunteți backholderi mari de Polkadot. Ne-am uitat. RB USD. RB USDT. Cred că l-am scris eu greșit. Bun, asta. ULD, imediat ne uităm și pe ULD. Îl facem. Bun, hai să vedem VPVR-ul aici ce ne zice. Ne zice punct cheie de control 1.17. Deci nu-ți face niciun plan bullish până când nu rea nivelul ăsta. Adică până când nu rea nivelul ăsta, n-are rost decât nivel de acumulare aici să-ți facă un nivel pe 2-3 luni. Sau 2 luni aici de acumulare nivelul ăsta de arbitrum. Ar fi relevant. Bun, hai să vedem Fed și apoi ne uităm poate și pe altceva. Fetch. Tot versus USDT vreau să văd. Hai că începe altcoin season pe live. Unde e? Vedem aici un pic PIF pe urcare. Heart. Solana. No altcoin season, sir. Fetch. N-arată altcoin season aici deloc. Arată că încă e posibil sub $1. Asta ți arată. Rejectare din 1.5, adică textbook. Cu probabil target 0.91 până în regiunea de 0.8. Aș vrea să mai adaug aici. De ce să vă mint? Aș vrea să mai adaug range-ul ăsta cât de cât. Chiar dacă am prețul mediu în 0.52, aș vrea. Aș vrea aici. Bearish până când nu le ia 1.6 bearish aici. Cam asta.
Cam asta, dar bearish la macro, dacă te uiți aici la macro, la median. Dacă te uiți, ai putea avea 100 EMA lejer, poți să te uiți și din trecut, 100 EMA a pupat. A pupat 100 EMA de atâtea ori aici, de exemplu, în 2021. Buf! Aici, buf, încă o dată, aici a pupat linia albastră. De ce n-ar pupa și data asta linia albastră, care vine undeva la 92 de cenți, apoi poate 77. Adică relevant, te-ai putea gândi la un bottom spre linia albastră pentru asta. Dot, plângere mare pe Dot. Sox nu poate ne uităm pe Sox. Pe Sox niște șosete. Polkadotul, zidul plângerii pentru Polkadot, încă în reacumulare aici pentru Polkadot, nimic. Zidul plângerii în continuare. În continuare ai nivelul de 492, 43 aici, ok? Nivelul ăsta destul de relevant. Probabil îl va retesta Wall Street Cheat Sheet aici. Aici. Nimic. Nimeni nimic pentru Polkadot momentan. Bearish, probabil întoarcere nivelul ăsta. Bullish Polkadotul destul de clar peste 7. Peste 7 poți să-ți faci ceva idei, ok? Regiunea asta ar fi relevantă, undeva 5 până în regiunea de 4-5 din nou de reacumulare pentru Polkadot. Altceva, am zis Oxno, nu? Și unui gold până ieșim. Soxno. Bun, Soxno. Ne uităm. În 0.18. Ok. Atâta timp cât menține rezistența la 21, bearish, probabil retest în 16 și aici vedem. Nu performează nimic, adică e greu să te gândești la Soxno că va performa într-o piață de genul ăsta. E foarte greu, ok. Ar fi foarte bullish să mențină 16. Okay. Ar fi foarte bullish să mențină 16, să-ți facă ceva de genul ăsta și apoi să retesteze 25, maxim 21 și apoi asta. Dar având în vedere scenariul în care lichiditatea e foarte greu de găsit în momentul de față, greu de zis. Greu. Aici ai avut ceva lichiditate, dar foarte puțin. Foarte puțin. Retestul aici pare. Soxno ar fi interesant nivelul ăsta de 7, 8, de unde a plecat. Aș fi interesat de Soxno în nivelul ăla. Deoarece acolo e și prețul din private, din Launchpad, parcă din câte țin minte, din toate cele. Aici aș fi interesat. Dacă ar veni în macro range-ul ăsta. Dar vedem. Dacă poate ține ăsta prima dată. Bullish, am zis, peste 21. Unta n-a putut. N-a putut. Da, ce mai face? E posibil să vină cu niște știri importante în perioada viitoare. Este posibil. Dar asta e pe verde. Acum voi face ce vreți cu știrea asta. Dar e posibil ca în perioada viitoare să anunțe ceva. E suficient să spargă regiunea de 8? Vedem. Dacă o sparge, 12. Sunt șanse. Atâta timp când menține suportul la 0.7, sunt șanse. Depinde reacția pieței la un posibil anunț pe care îl vor avea probabil în perioada viitoare. 0.08. Dacă sparge 0.12. Dar aici, știi, nou, ar fi greu. 0.12. Greu, ok? Greu peste nivelul ăla pentru Tada. Acum Tada trebuie să țină neapărat 4. Sub 4 o să fie greu pe urmă. Să țină neapărat 4. Adică chiar dacă vine aici trebuie să rețină nivelul ăsta pentru mai sus. Harta arată bine rău. Încă nu. Trebuie să urce înapoi peste un cent, 1.3 și atunci arată bine rău. Acum arată poate bine de acumulat. ULD 2.23, încep deblocările cât de cât lunar acolo. Ceva nu masiv atât de mult, dar zilnic, cred, lunar, ceva pe acolo. Sperăm la un ultim pump în nivelurile astea de aici. Probabil o să vând ULD. Okay. Momentan n-arată prea bine. Trebuie să țină neapărat 2.08. Avem RSI toate cele. Da, un pic la suport aici, vreau să văd și weekly-ul. Weekly-ul pare că ar putea veni mai jos.
pentru ULD. N-aș zice că încă e bottom aici pentru ULD. N-aș zice. Ar putea relevant încă să fie bottom aici. 1.41 pentru ULD. Păi la asta mă referam, la perioada asta, să ne uităm la acumulare, nu? Exact, Cristi. Păi la ce vrei să te... Dacă nu e nimeni atent, nu acum ai vrea. Când ai vrea? Când toată lumea e atentă? Nu vrei. Atunci. Solana, forță. Forță. Îmi ține portofoliu bine. BNB-ul, Solana, Bitcoin, cât de cât ETH. Îmi țin portofoliu pe verde. În continuare. Bine, atâta timp cât Solana menține regiunea de 176, bine. Sol ETH moare. Ondo și OM te interesează? Da, dar urcări prea mari. Urcări prea mari, adică Sol versus ETH m-ar interesa. Da, bine, ți-a invalidat aici. Nu că ți-a invalidat. Aici nu ți-a validat această distribuție 0032. Acum ți-a urcat înapoi, ți-a validat 049 ca suport. Probabil va încerca high-urile din nou. Poate din nou un all-time high? Vedem. Aici, dar încă bine. Odată ce a reluat nivelul ăsta, zona de distribuție și triplu top sau acest head and shoulders pică. Ok, odată ți-a reluat zona asta de aici. Zona de 0049. Încă bine. Încă strong. Singurul lucru care îți mai dă speranță este RSI aici. Atât. Atât și nimic mai mult. Teta verde. Într-o zi roșie, teta e verde. Nu e rău. Totuși weekly-ul e scârție. Dar măcar nu e pe roșu. Vrei să vezi regiunea de 1.65 aici ca suport și atunci îți faci speranțe. 1.65, 1.9 și mai sus. Dar până atunci mult lateral aici. Vrei weekly-ul să nu închide sub regiunea de 1.4, da. RSI-ul încă bearish pentru teta. Încă bearish. Dacă ai avea o sumă mare investită în TIA cu media de 10, în ce ai face swap? Dacă aș vrea să vând, nu știu dacă aș vrea să vând neapărat pe pierdere o monedă ca TIA. Poate m-aș gândi să mai fac roză dată să-mi scad prețul mediu la 6, 7. Pe acolo și pe urmă să ies. Dar swap, dacă aș face din TIA în ceva, nu știu, similar, ar fi ETH, Solana, adică ceva care aș ține, dacă e o sumă mare. Ceva care aș ține pe termen lung, dacă te-ai enervat atât de mult asta. Asta aș face eu. Am văzut că Ferrari acceptă. Am vorbit mai devreme despre asta. Deci pe urcare avem U astăzi, Flow, P-Bucks-ul, Pith aici, Heart pe urcare, binișor. Pith-ul trebuie să rea 0.37, dar nu pare că e sustenabilă urcarea asta. Momentan. Ai unele alburi în care scot un pic capul, dar na. Bitcoin pe verde, dar pare că vrea înapoi pe roșu. ETH vinde berry, cât poate el să ducă în jos ETH. De aici selleri. Ori să vină și buyeri, aveți răbdare. De la ETH. ETH-ul, bine, atâta timp când menține 3000 la weekly, 2800-3000. Aici cam atât pentru azi. Cam atât pentru astăzi. Am analizat suficient 2 ore și 44 de minute și mai probabil ne auzim duminică. Ați văzut că stăm aici forță pe zona asta, deoarece eu personal consider că asta e zona de poziționare, nu cea din septembrie, octombrie, noiembrie. Atunci probabil piața va arăta mult mai bine ca acum și lucrurile vor fi mult prea sus pentru poziționare. Mai era Ondo, nu? Aici, prea sus pentru mine. Ondo, dacă ne uităm la el imediat, Ondo. EGLD, da, un EGLD ar fi 0.98 pentru Ondo. Da, bearish, adică nu m-aș atinge de Ondo aici. Nu m-aș atinge de Ondo aici. Ar fi interesant 0.6, 0.4. Cum am așteptat și la celelalte, nici pe ăsta nu mă grăbesc. Dacă se duce mai sus și e bottom aici, fie. Nu mă grăbesc, adică aș vrea cât mai bune intrări aici și apoi în regiunea asta pe Ondo. Nu mă grăbesc. E gold. Ne uităm imediat. Bun. E gold.
Da, 34 arată pe weekly bearish, mai ales dacă închide sub 35.3. Daily-ul, ok, dar nu vrei să-l vezi sub nivelul critic de 32. Deci trebuie să ține 32. Dacă ține 32, binișor. Un minim în urcare aici, frumos, și dacă vezi asta, pregătește-te. Atunci probabil 44, direct. Binișor, mai binișor decât ce am văzut până acum la e-gold aici. Nu e rău, dar trebuie să țină 32. E greu de la 0, da. Momentan nu e 0. Bun, ne auzim următorul. Stay safe, much love. Nu uitați, avem aici sponsorul canalului acela XFI. Plus aveți toate linkurile aici în descriere. De la danielniță.ro, de la Patreon, aici aveți și 1 la 1. Puteți face 1 la 1 cu mine, tot aici pe Patreon găsiți. Crypto Exchange-ul românesc XFI îl găsiți aici. Discount la NordVPN, dacă îl găsim aici. DIM, putem să ne uităm dacă vrei așa, oricam un ochi. Dar poți să vezi deal-ul aici. Îl găsești la undeva, cred că ai minus 60 ceva la sută. Da. Poți să-l vezi aici, bam, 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 poți să vezi toate, da, minus 76%, 71 și la 64 la basic. Eu folosesc VPN și cred că e util pentru toată lumea. Aici, bun, NordVPN, ce mai avem aici? Bybit-ul, aici îl folosesc pentru futures, neapărat, aici și bonus pe el. Plus, desigur, Binance, ambele folosesc pentru futures, pentru acțiuni Toro găsești aici, portofele, Ledger, Trezor, toate astea, plus Discord-ul și toate rețelele sociale, inclusiv Instagram-ul, pe care vi-l arăt imediat. O să postez reel-uri destul de constant, inclusiv mâine cel mai probabil, cu chestii scurte, pastile scurte, dar mai la obiect așa, ca să ducă la mai multă lume. Găsiți aici, ok? Mă găsiți Real Daniel Niță. Dacă primiți mesaje la mine și pe Instagram și pe Discord și pe toate cele, nu sunt eu, ok? Puteți să vedeți aici și pagina asta. Bun, am zis că mai facem pe final DIM și am plecat. DIM 1.67 pentru DIM. Da, nu e rău. Reacția bună din bottom de aici, din 1. Reacție până în 2.3, am zis că 2.5 probabil nu va trece. N-a trecut și acum pare că ți încearcă un bottom aici în regiunea asta. Fix asta ce vrei să vezi. Minimul care. Acum mai inegalitatea până aici. Dar momentan binișor, a zice. Binișor. Vrem să-l vedem săptămâna viitoare. Vom avea mai multă claritate. Dacă săptămâna viitoare ăsta îl vedem înapoi în 2 plus, da, probabil bottom și atunci ai speranță reală de la DIM să se întoarcă în nivelurile astea de aici, 3 până în regiunea de 4.87. Vezi unde vine VPVR-ul, aici zona de acumulare și aici zona de rezistență. Binișor aici, binișor. Bun, s-a făcut un K de like, wow, pentru perioada asta un K de like e incredibil, vă mulțumesc frumos, ne auzim în următorul, stay safe, much love, urmăriți-mă pe toate rețelele deoarece ținem legătura, din nou consider perioadă extrem de bună de reacumulare acum, uitându-mă la piață, uitându-mă la sentiment. E ce vrei. Stay safe, much love comunitate. Welcome. Banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și bravo, Bobe!
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea.